vine Gabor Mate și care spune că relațiile nu sunt tocmai opționale. Relațiile aduc doar nefericire. Ok. Și verbalizat sau verbalizat, implicit? Verbalizat. Și implicit, și explicit, adică adulții nu sunt de încredere, o relație în care există conflicte nu mai are cum să fie o relație bună. O parte pierdută a mea a fost zâmbetul. Pentru că în familia în care eu am crescut au fost suficient de multe tensiuni și mult prea puține momente de relaxare. Nici măcar în joacă nu pot să exprim această parte pentru că e ceva periculos. Pentru că e ceva ce poate duce la niște consecințe tragice și anume pierderea conexiunii cu părintele. Și aici deja ne apropiem un pic mai mult de tot ceea ce înseamnă mecanică cuantică și cu atât nefericirea este mai mare. În momentul respectiv, cu relația se întâmplă asta. În momentul în care vin cu atitudine critică, ostilă, nemulțumită, arogantă, neîndestulată, asta se întâmplă cu relația. Toate acele momente de tu niciodată, tu întotdeauna, relațiile sunt imperfecte. Au tot felul de damage-uri. Însă oamenii care au un nivel mai mare de fericire, în adevăratul sens al cuvântului, și aici nu mă refer doar la bunăstare materială, ci efectiv la fericire, sunt oameni care au învățat să repare aceste damage-uri. Relațiile nu sunt perfecte, oamenii nu sunt perfecți, la baza relațiilor sănătoase nu se află lipsa de greșeală, ci disponibilitatea de a repara. Atunci când devin conștient de faptul că fac parte dintr-un întreg, sunt o picătură de apă dintr-un ocean. Salutare! Asculți Mind Architect, un podcast susținut de PPC România. Oameni buni, suntem la primul episod din sezonul realizat împreună cu prietenii de la pagina de psihologie, un sezon dedicat integral relațiilor cu noi, cu cei din jur. În episodul introductiv nu se putea un invitat mai potrivit decât Gaspar Gheorghi, respectiv omul căruia îi datorez acest parteneriat și căruia îi mulțumesc și îți mulțumesc, omule, că facem asta împreună. Nu știu dacă mai are nevoie de introducere, Gaspar, la câte a făcut pentru revoluția relațională din România, pentru a ne ajuta pe fiecare dintre noi să înțelegem mai bine cum funcționăm în relație, dar fiind primul episod în podcastul Mind Architect, mă gândesc totuși să facem asta. Gaspar Gheorghi, psiholog clinician, psihoterapeut relațional și autor, cunoscut pentru contribuțiile pe care le are în promovarea sănătății relaționale, a inteligenței emoționale și a științei conexiunii umane în spațiul public din România, aproape sinonim, aș spune, cu hashtag Revoluție Relațională, cofondator al comunității Pagina de Psihologie, al Asociației Multiculturale de Psihologie și Psihoterapie și al Academiei de Terapie Imago din România. Gaspar e una din cele mai influente și frumoase, îmi vine mie să spun, voci în domeniul psihologiei contemporane românești. De-a lungul carierei a tradus concepte complexe din știința relațiilor într-un limbaj accesibil și cu atât mai mult mă bucur că suntem împreună în studioul Mind Architect să facem asta pentru publicul larg, aducând mai aproape de publicul larg idei despre conectare, vulnerabilitate, empatie, traumă interpersonală, creștere sau transformare conștientă. Gaspar e și formator și supervizor internațional în terapia Imago, metoda centrată pe transformarea conflictelor în oportunități de reconectare, și este autor a 6 cărți, printre care bestsellerurile Copilul Invizibil, Sufletele de sticlă și Când conflictul are sens, despre care o să avem un episod de sine stătător. Iată-ne la start. Bine ne vedem. În sfârșit, suntem la episodul de fundație, după cum povesteam, avem multe de povestit, te invit să intrăm direct în subiect. Noi avem așa aici pe agenda, să vorbim despre stadii de dezvoltare psihologică, să vorbim despre bagaje psihologice care venim de acasă, tranziția de la perspectiva sinelui autonom la relațional transpersonal, abia aștept să-mi povestești despre astea, și cele 4 adevăruri despre relații sau cele 4 axiome fundații. Avem aici și membrii comunității pe care salutăm cu drag. Îi salutăm cu drag. Așa, Alexandra ne confirmă testul de sunet. Mulțumim că sunteți cu noi. Avem acolo public, avem aici colegi. Dragul meu, intrăm în subiect. Abia aștept. Stadii de dezvoltare psihologică, care sunt, de ce e util să le știm, cum ne afectează în relație.
În psihologie sunt mai multe teorii care încearcă să explice felul în care se dezvoltă ființa umană și avem o serie de teorii specifice paradigmei individuale sau psihoterapiei tradiționale și avem această teorie care mai degrabă se regăsește în paradigma relațională și toate științele care au legătură cu interacțiunile interpersonale, care ne spune că de fapt sinele nostru se dezvoltă într-un sistem relațional și pentru ca noi să putem să devenim cine suntem meniți să fim, există această călătorie cu mai multe etape în care totul depinde foarte, foarte mult de interacțiunea pe care o avem cu mediul. Și prima etapă, care e perioada 0-2 ani, e etapa de conectare. E acea etapă în care sistemul nervos uman caută să se conecteze cu alte sisteme nervoase pentru a putea să se simtă în siguranță, pentru a putea să se orienteze cât mai bine în această lume, pentru a putea să se dezvolte. Adică bunăstarea noastră din toate punctele de vedere în această perioadă depinde de calitatea conexiunii pe care o avem cu cei din jur, care pentru cei mai mulți dintre noi sunt părinții, pentru unii dintre noi sunt îngrijitorii sau alți adulți sau frați mai mari care își asumă responsabilitatea de persoană de referință, care își asumă responsabilitatea de a avea grijă de nevoile noastre într-o etapă a vieții în care suntem 100% dependenți. Dacă ți se pare folositor și relevant ceva din ce ai urmărit până acum, te rog din suflet, ajută-ne cu un like, un hype și mai ales cu un comentariu legat de ce ai găsit valoros în episod până acum. Astea sunt cele mai simple moduri de a ne susține, cu 0 costuri pentru tine. Și în felul ăsta ajuți și episodul să ajungă la cât mai multe persoane în mod organic. Îți mulțumesc tare mult și acum înapoi la conversații. Și aici, etapa asta de conectare 0-2 ani, e corect dacă ne gândim la abordările poate tradiționale sau îmi spui tu dacă e așa sau nu, că e etapa în care se instalează atașamentul securizant sau mai puțin? Da, e etapa pe care John Bowlby o numea ca fiind perioada în care se se conturează, vorba ta, stilul de atașament. Okay. Și exact așa cum avem cele 4 stiluri de atașament despre care vorbesc specialiști în teoria atașamentului, și în paradigma relațională avem câteva adaptări, le numim noi. Sunt tot tipare de relaționare care se dezvoltă în funcție de felul în care mediul răspunde nevoilor mele. Dacă mediul e generos, nu perfect, dar generos în a-mi oferi atenție, disponibilitate, a fi luat în brațe, a fi liniștit, a fi ghicite nevoile, a exista cât mai multă atingere safe, sigură și așa mai departe, atunci stilul meu de conectare va fi unul definit de încredere. Și voi avea acest sentiment că pot să am încredere în oameni, în lume, în tribul din care fac parte, în echipele în care eu mai departe ajung să funcționez. Dacă mediul din varii motive e mai puțin generos în a-mi satisface această nevoie de conectare, și poate vorbim de o familie în care sunt foarte multe certuri sau conflicte între părinți. Okay. Poate vorbim de o familie în care unul dintre părinți are o problemă de sănătate mentală sau adicții și așa mai departe. Deci atunci când atenția sau atunci când părinții mai degrabă nu pot să fie prezenți într-o manieră conștientă și ceva le distrage atenția, îi fură problemele vieții, durerea, suferința, în momentul respectiv calitatea conectării s-ar putea să fie sub nivelul optim pentru mine și atunci se dezvoltă aceste adaptări care din nou seamănă foarte, foarte mult cu stilurile de atașament. Avem persoana care se ține cumva la distanță de relații și care învață foarte, foarte devreme, și când spun învață mă refer mai degrabă la un soi de învățare implicită, nu explicită. Învață că nu poate avea încredere în relații pentru că nu există disponibilitate. Ok. Și asta e echivalentul stilului evitant. Da. Și e genul de persoană, că asta e partea cea mai dureroasă și cea mai provocatoare în același timp când vine vorba de adulți, să înțelegi că nu așa te-ai născut. Oamenii au tendința de a crede, păi ăsta sunt eu, nu îmi place să mă dezvălui, să mă deschid, să mă vulnerabilizez, încrederea nu e pentru mine, adică sunt tot felul de narațiuni pe care mintea le dezvoltă în adolescență și la vârsta adultă, prin care vrem să ne convingem din nou și din nou că noi așa ne-am născut. Însă e această știință care ne arată că de fapt startul nostru în viață a fost altul, potențialul nostru este altul, doar că ne-am adaptat la o familie, la
anumite relații în funcție de opțiunile pe care le-am avut la dispoziție. Cealaltă extremă, apropo de adaptări, e aceea în care mediul s-ar putea să fie un pic mai generos din punctul de vedere al calității conectării, însă există foarte multă incertitudine, ambivalență, impredictibilitate. De exemplu, acum îmi este foarte greu, pentru că mie, în calitate de bebeluș, nu știu, e lumina foarte puternică sau ceva mă irită foarte tare și tu în calitate de tată vii și mă iei în brațe și mă liniștești și îți folosești tonul vocii într-un anumit fel și mă privești într-un anumit fel și sistemul meu nervos se relaxează. Și asta e ceva extrem de plăcut, e ceva ce am nevoie să trăiesc, să experimentez. Însă s-ar putea ca în această seară, când tu ești atent la munca ta și te preocupă ceva, eu din nou să mă întâlnesc cu o experiență extrem de neplăcută, să plâng, să țip și să nu existe același răspuns din partea ta. Okay. Fie te uiți într-un mod furios, da, toată ziua am avut grijă de tine, nu mai am disponibilitate, nu mai am energie și așa mai departe. Și atunci adaptarea mea va fi una mai degrabă definită de această nesiguranță, de această anxietate, apropo de stilurile de atașament ale lui John Bowlby, în care totul e incert, e imprevizibil și odată ce te-am prins de mână, nu vreau să-ți mai dau drumul pentru că nu știu dacă data viitoare vei fi acolo și acest nu știu nu e ceva cognitiv, asta e foarte important de știut, că vorbim despre o perioadă a vieții în care psihicul uman încă nu e atât de matur, nu operează în maniera în care operează mai încolo la vârsta de 3-4 ani și așa mai departe, ci mai degrabă este vorba despre a ști ceva ce vine din celulele tale, ceva ce vine dintr-o chestie foarte profundă, foarte implicită. De aceea, de exemplu, la vârsta adultă, oamenii spun că cunosc această frică de abandon atât de puternică, adică am impresia că m-am născut cu ea, că e parte din mine. E ceva ce am experimentat foarte, foarte de timpuriu. Asta este prima etapă din stadiile dezvoltării. Conectare. Asta poate că e și etapa pe care oamenii care ne urmăresc o au mai familiară, poate au mai urmărit episoade despre stiluri de atașament și pot ușor să o mapeze. Mergem acum la 2-3 ani, etapa de explorare. Exact. Unde? E etapa în care, în prima etapă, copilul are această experiență a conectării sau ar fi bine să o aibă cu familia. În etapa de explorare, teoria imago sau paradigma relațională ne spune că apare această îndrăgostire de lume și caut să descoper cât mai mult din ce există în jurul meu. E această curiozitate și înainte. Sigur că un bebeluș de 5, 6, 7, 8, 9 luni devine din ce în ce mai interesat de ce se întâmplă în jur, însă acum curiozitatea este și mai mare. Deschiderea de a descoperi cum funcționează lucrurile, șireturile tale, elefantul de pe masă, camerele care sunt în jurul nostru, adică e ca și cum... Fascinația față exact, exact, ăsta este un termen atât de bun, Paul. Devine copilul fascinat de felul în care funcționează lucrurile, de felul în care descoperă ceva ce până în momentul respectiv nu l-a interesat. Și în această etapă, copilul are nevoie de un mediu în care să exploreze, simțindu-se totuși în siguranță. Are nevoie de limite, are nevoie de un cadru, are nevoie de libertate suficient de multă, dar nu atât de multă încât să-i pună viața în pericol. Adică aici e foarte important ca părintele să nu devină nici permisiv și să nu-i pese de faptul că se apropie de o cameră și e riscul să cadă camera peste copil și ce se întâmplă, dar să nici nu devină atât de restrictiv încât nu poate depune copilul 2 pași pentru că deja e acolo o amenințare, o îngrijorare, o preocupare. Dacă mediul e suficient de flexibil, ăsta este termenul pe care îl folosim pentru această etapă, și e siguranță, e structură, e stabilitate, atunci copilul învață că da, lumea e un loc pe care îl pot explora. Sunt unele lucruri care nu sunt tocmai plăcute, de exemplu un fier de călcat fierbinte sau o cană cu ceai care e fierbinte sau un frigider care în momentul în care e deschis e foarte rece. Deci învață mai multe lucruri despre cum funcționează lumea, dar în același timp nu-și pierde curajul
curajul sau îndrăzneala de a explora. Și, de exemplu, Esther Perel leagă destul de mult sinele erotic, sinele sexual de această perioadă, de perioada de explorare. Există, în ce fel? În ideea în care sunt adulți care nu îndrăznesc să exploreze dimensiunea sexuală a vieții și ei au crescut într-un mediu în care nu au avut libertatea de a-și duce energia înspre a afla mai multe despre orice alt domeniu al vieții. Dar la fel se întâmplă și cu identitatea noastră, cu preferințele noastre, cu dorințele noastre, adică dacă nu poți explora în exterior, slabe șanse să explorezi în interior. Dacă nu ai această libertate de a descoperi felul în care funcționează lumea, de ce ai descoperi felul în care funcționează o relație erotică, o relație intimă? Adică aceste limitări nu rămân acasă. Ele sunt duse cu noi mai departe în viață. Hai să ne gândim la foarte mulți adulți care rămân agățați de o singură profesie. Ar presupune un comportament riscant să iasă din zona lor de confort și să descopere dezvoltarea personală sau autocunoașterea, adică sunt domenii pentru care dacă nu am fost încurajat, o să-mi fie greu să găsesc singur disponibilitate. E ca un mușchi, înțeleg. Deci dacă eu am ocazia să explorez în exterior, având baza asta de siguranță, dacă am parcurs etapa de conectare în linii mari bine, pe cât de bine a putut să mă ajute să parcurg asta un părinte sau îngrijitori imperfecți, eu am după aia disponibilitatea pentru explorare, care apare în intervalul ăsta 2-3 foarte puternic. E și momentul în care funcțiile verbale încep să fie ceva mai prezente, poate încep să mă ajut și de vorbire. Și dacă am parte de explorare, dar cum spuneai tu, cu limite, cu cadru, niciun stil de parenting prea permisiv în care pot să fac orice cu riscul de a-mi face rău fizic, nici ăla prea restrictiv în care nu pot să fac nimic, sunt în siguranță, dar sunt într-un glob de cristal. Dacă trăiesc asta, mușchiul pe care mi-l formez aici de curiozitate, de explorare, dansul ăsta unde de la baza de siguranță mă duc în exterior către a experimenta, a cunoaște mediul și când mă simt în nesiguranță vin înapoi în conectare. Știu că în teoria atașamentului era ideea asta de secure base, de baza de siguranță. Dansul ăsta ulterior eu pot să-l fac și în restul vieții, înțeleg, unde având fundația de conectare, sunt nevoile mele contează, sunt iubibil, eu contez, sunt văzut, am disponibilitatea să experimentez, să explorez. E foarte interesant că rămâne cu noi în viața adultă asta, pentru că arată încă o dată cât de important sunt anii ăștia și modelele pe care în memorie implicită mai degrabă le magazinăm. Asta e etapa a doua. Vreau să te întreb dacă ideea asta lui Gabor, cum că noi avem nevoile fundamentale de atașament și de autenticitate. Atașamentul corespunde mult primei etape, cum ne-ai povestit. Autenticitatea începe, bănuiesc, odată cu etapa de explorare și continuă și cu următoarele două. Pentru că ai rămas cu noi până acum, sunt sigur că ai găsit ceva interesant și relevant pentru tine în conversația asta. Dacă simți să ne oferi o formă de mulțumire pentru conținutul de pe canal, cel mai simplu mod și cu zero costuri pentru tine este să ne ajuți cu un subscribe și cu un mesaj în comentariile de mai jos. Ne motivează să știm ce anume găsești valoros în episoade, iar numărul de subscriber contează și pentru parteneri și pentru sustenabilitatea proiectului. Înseamnă mult pentru echipa noastră și ne ajută atât la moral, cât și la a aduce informația asta la cât mai mulți români. Așa că hai să facem asta împreună. Îți mulțumesc tare mult și acum revenim la episod. Exact. Bun. Și în etapa de explorare, dacă aceste nevoi nu sunt satisfăcute, din nou ne adaptăm. Așa. Și se dezvoltă niște extreme din anumite puncte de vedere. E varianta în care eu voi îndrăzni să explorez doar dacă sunt agățat de tine și nu îndrăznesc să fac aproape nimic de unul singur. Mi se pare nepotrivit să merg la un film de unul singur, să merg la restaurant de unul singur, adică tot ceea ce ține de explorare, tot ceea ce ține de a afla mai multe despre ceva, se face doar agățându-mă de un prieten, un frate, un părinte și așa. Mă refer la vârsta mai înaintată. Când suntem mici, sigur că ne agățăm de și asta părinți. Se întâmplă mai degrabă dacă aici am trăit un dacă nu mi s-a permis
foarte restrictiv. Da. Bun. Dacă au fost foarte multe reguli, foarte multă strictețe, da. Însă există și varianta în care îmi voi permite să explorez, dar voi păstra asta ca fiind un secret. Și voi fi și mai distant față de oamenii din jur și poate voi prefera să fac mult mai multe activități de unul singur, pentru că celorlalți nu le pasă, pe ceilalți nu interesează, nu e fan cu ceilalți mă limitează, mă țin pe loc, nu mă pot dezvolta. Și asta este din nou o manifestare foarte des întâlnită în zilele noastre. Omul care se izolează, omul care e solitar, omul care se bazează mai degrabă pe eforturile proprii, nu atât de mult pe interacțiunea cu ceilalți, și e din nou ceva ce depinde de ce s-a întâmplat cu noi în perioada 2-3 ani. Mie ăsta îmi sună așa. Îl recunoști pe acest om. Da. Și în mine și în oameni apropiați. Îmi vine, ambele îmi vin ușor în minte, dar pe ăsta le găsesc mai ușor în mine. E o înclinație pe care, sau are legătură și cu etapa de conectare cu stilul evitant? Are legătură, oamenii sigur, care dezvoltă stilul de atașament evitant sunt mai predispuși la abordarea asta? E aceeași parte a extremei. Ok. Iar în partea cealaltă explorez doar dacă ești lângă mine. Mă gândesc aici la poate parteneri de relație sau adulți care vor să facă lucruri noi, vor să călătorească, vor să facă lucruri, dar mereu cu partenerul. Sau cu cineva. Sau cu un prieten. Persoană. Okay. Chiar și în momentul în care, de exemplu, s-ar duce să cumpere pâine sau lapte, e musai să se audă cu cineva la telefon. Adică au această dificultate în a face lucruri fără să mai fie cineva, cel puțin cu energia prezentă. Se poate o combinație între ele? Sigur. Că... Uite, în timp ce povestești, mă gândesc că eu am momente când simt să stau singur sau am momente chiar în care mi-apare dialogul ăsta, dar nu mai bine făceam eu asta singur, dar nu mai bine. Dar pe de altă parte, caut contact în momente în care explorez. Dacă mă plimb, de exemplu, pe o stradă, într-un oraș pe care nu-l știu, simt să o sun pe Cristina sau simt... Ceea ce e minunat. Și ar fi problematic dacă nu te-ai duce deloc într-un oraș străin doar pentru că nu e Cristina disponibilă. Ok. Deci nu înseamnă că atunci când avem nevoie de a sta noi cu noi e neapărat o adaptare, cum că n-am primit ceva sau am primit prea mult. Extremele sunt la ce trebuie să fim atenți. Mai vreau să te întreb ceva legat de adaptare aici. Cum poate cineva care ne privește să distingă între un tipar din ăsta de temperament mai introvert versus adaptarea în care eu vreau să stau singur, n-am nevoie de alții, prefer mai degrabă orice fac sau oriunde mă duc să mă duc singur. Cum poate să distingă între ele? Un criteriu sau un element ar fi acela în care sunt cu mine, sunt în camera mea cu lucrurile mele și fac ceva ce e interesant, dar parcă simt că lipsește ceva. Asta e acea adaptare în care eu aș prefera acum să mai fie cineva cu mine, fac ceva ce mă fascinează, dar e acel gol, e ceva ce simt că lipsește. Pe când o persoană care e cu un bagaj biologic, temperamental, mai degrabă înclinată înspre granițe mai ferme între sine și cei din jur, va fi, sunt în camera mea și ce frumoasă e viața. Și după aceea ies din cameră și mă întâlnesc cu jumătatea mea de cuplu sau cu copilul meu sau cu fratele meu și așa mai departe și pot să explorez și acea conectare fără prea multe regrete sau nemulțumiri. Okay. Dar în momentul în care faci ceva și simți că acolo parcă nu e exact așa cum ar avea nevoie sufletul tău sau sistemul tău nervos sau indiferent de direcția în care mergem aici cu limbajul clinic, ăsta e un element care ne poate ajuta să înțelegem un pic mai clar. Ok. Aș putea să te mai întreb multe doar la ăsta, dar vreau să mergem și la etapa 3 și poate mai revenim la ele în alt context. Identitate e următoarea. Astea, acum intrăm în niște etape care sunt poate mai puțin familiare sau mai puțin ușor discutate în tot ceea ce înseamnă cum arată, în ce constă?
Etapa de identitate e această perioadă 3-4 ani, plus minus câteva luni, și aici energia psihică, curiozitatea se duce mai mult înspre cine sunt eu. Am descoperit cum funcționează relațiile, am o imagine un pic mai clară despre lume și acum sunt curios să explorez spațiul psihologic interior, ce îmi place mie, care sunt interesele mele, cum pot să fiu eu prezent în această lume. E efectiv o perioadă în care duc mai departe explorarea, dar e tot un pic mai mult despre mine. Acesta este acel moment, eu de exemplu când lucrez cu părinți sau în tot felul de workshop-uri în care există adulți care lucrează cu copii, le spun că în această etapă de identitate nu ar trebui să ne surprindă deloc dacă vine băiețelul cu mărgelele mamei sau se dă cu fardurile mamei sau își pune pantofii cu toca ai mamei, pentru că explorează ce înseamnă să fii ființă umană în această lume, cum te poate primi familia, cum te pot primi cei de la grădiniță, cum te poate primi familia extinsă, sau dacă vine o fetiță și spune că ea vrea să se facă șofer de tir sau de camion în momentul în care va fi mare. Mintea adultului de foarte multe ori se sperie pentru că nu intră are cutiile. Exact, și pentru că avem tendința asta de a proiecta și de a prezice viitorul. Dacă acum băiețelul meu și-a pus mărgelele, înseamnă că e un copil care va avea o identitate sexuală, orientare sexuală pe care noi nu o acceptăm, nu o tolerăm și așa mai departe, adică sunt tot felul de etichete și copilul în această etapă are nevoie de oglindire, iar dacă eu în calitate de părinte vin panicat, speriat, îngrozit de faptul că ceva este în neregulă cu copilul învață că asta e o parte din mine pe care lumea nu o poate accepta. Nici măcar în joacă nu pot să exprim această parte pentru că e ceva periculos, pentru că e ceva ce poate duce la niște consecințe tragice și anume pierderea conexiunii cu părintele. Iar conexiunea cu părintele în primii 5-6 ani de viață este extrem, extrem de esențială, e vitală. Văd atât de des în cabinet copii care, dacă nu simt conexiunea cu părinții, nu se pot bucura de viață. Sunt copii care se confruntă cu tot felul de probleme de anxietate, cu tot felul de probleme de comportament și așa mai departe. Dar revenind în această etapă, copilul are nevoie ca eu în calitate de adult să fiu mindful, să dau dovadă de o prezență conștientă și să recunosc că el acum își testează variatele forme ale sinelui. De aceea e o prostie, de exemplu, îmi cer scuze pentru limbajul nu tocmai academic, e o prostie să îl întreb pe copil ce vrei să te faci când o să fii mare. E o întrebare atât de des întâlnită în societatea românească și luăm atât de în serios aceste lucruri, dar avem nevoie de timp să ne dăm seama ce vrem. Apropo de ce vrei să te faci, de parcă ai ști la vârsta de 3, 4, 5, 6, 7 ani ce înseamnă să fii mare și ce înseamnă să fii medic, avocat, gunoier și așa mai departe. Spuneai tu despre importanța oglindirii în etapa asta. Da. Cum arată asta în relație cu copilul? Ce trebuie să facă părintele sau cum? Vii tu, băiețelul Paul, cu una dintre eșarfele mamei sau cu una dintre rochiile mamei și te joci cu ea, o pui pe tine și intri într-o poveste. Și eu în calitate de tată să spun, Paul e cea mai simpatică prințesă din lume. Mai mult decât atât să merg să iau și eu ceva din ce are partenera mea la îndemână. Și ții minte acea reclamă de la una dintre băncile din România în care era o zână, un bărbat îmbrăcat în zână, ne-a rămas tuturor în memorie, nu întâmplător, pentru că mulți dintre noi am fi avut nevoie să ne vedem tații într-un astfel de rol. Deci cumva de asta e nevoie, asta înseamnă oglindire. Deci să intri în povestea copilului, să legitimizezi. În jocul lui, în imaginația lui și transmiți. Poți să fii și asta. Am o curiozitate aici, dacă testează un rol sau o persoană așa, îmi vine să zic problematică, dar hai să definim așa. Dacă, de exemplu, a văzut un desen animat sau a văzut ceva în care din ce a văzut îi vine să chinuie animale. A văzut un film horror în care monstru înfigea seringi sau mai știu eu ce. Și testează asta. Acolo cum e înțelept să răspundă părintele? Dacă e ceva ce ar putea să fie periculos pentru copil sau periculos pentru casă sau pentru alți membri ai familiei, tot pentru că el încearcă, testează un rol, nu știu, eu mi-aduc aminte când eram mic că eram karatist. Și când încercam să fac karate cu bona mea care avea aproape 70 de ani,
Știi? Da. Am avut niște momente când... Cel puțin interesantă. Da. Și la asta mă refer. Eu testam o identitate clară atunci. Mă uitam la Karate Kid la televizor sau la Van Damme sau ceva de felul ăsta și fix aia eram. Doar că cu tata... Și într-o astfel de situație e minunat, exact, dacă putem să-l încurajăm pe copil să facă asta cu tata sau cu prietenii, cu verișorii sau să fie dus la un club de karate. Apropo de exemplul ăsta cu filmele horror, eu sunt mare fan filme horror. Okay. Drept urmare, nu vreau să pierd posibilitatea de a vorbi despre asta. Sunt într-adevăr, dar sunt rare situațiile în care un copil vede un comportament agresiv și imediat îl va oglindi. În această etapă, mai degrabă, îmi pot imagina un copil care se întâlnește cu forța sa, cu puterea sa. Și rămânem la exemplu cu injecțiile, seringa folosită. Dacă acest copil la un moment dat va deveni un medic veterinar, e important să poată să facă asta ca să protejeze sănătatea animalelor. Deci, din nou, nu e ceva ce aș respinge, minimiza, nega. Mai degrabă l-aș ajuta pe copil să adapteze lucrurile. Bun, poți face asta cu jucăria de pluș. Okay. Deci, iar dacă simte copilul să facă asta în mod repetat, întrebarea e oare de ce? Și acolo s-ar putea să fie deja alte explicații. De asemenea, aceasta este etapa în care, eu le spun deseori părinților, e în regulă să vedem și partea de mic idiot din copil sau de prost. Trăim în această societate, în această cultură în care toată lumea, părinți, profesori și așa mai departe, vor să scoată din noi doar partea excelentă, de performanță, dar în noi toți există și o zonă sau o parte idiotă. Și e bine să îi spui copilului, da, n-a fost cea mai bună decizie și părinții îmi spun și să-i spun că ești un prost. În noi toți există un prost. Și eu sunt un prost. Și tu ești un prost din când în când. Partenera mea, Andreea, partenera ta, Cristina, ar putea confirma destul de multe momente în care văd această parte din noi. Dacă mie în copilărie nu mi se permite să fiu și prost, la vârsta adultă intru într-o relație de cuplu, jumătatea mea de cuplu nu e mindful de fiecare dată, vede că am făcut o lată și o să-mi spună, băi, ce prost ești. Dacă eu nu m-am întâlnit cu asta până acum, o să fie motiv de divorț, de despărțire, nu mă respecti. Dar dacă am crescut într-o familie în care mi s-a permis să fiu în contact și cu această parte, o să-i spun jumătății mele, nu ești prima persoană care îmi spune asta. Da, sunt aware, conștient de faptul că noi toți suntem și proști din când în când. Foarte fain asta. Și atunci, dacă nevoia este satisfăcută, imaginea despre identitatea mea, despre cine sunt eu, va fi din ce în ce mai clară și nu ne imaginăm că la vârsta de 3-4 ani avem o imagine la fel de clară ca la vârsta adultă, dar cel puțin am această libertate de a fi cine vreau să fiu, cine simt să fiu, cine aleg să fiu și așa mai departe. Dacă mediul e restrictiv și mi se impune cum să fiu, da. Băieții niciodată nu poartă mărcele, fetițele niciodată nu îmbracă pantaloni pentru că li se blochează energia feminină și tot felul de mesaje pe care le primim în societate. În momentul respectiv, din nou, psihicul copilului are două variante. E varianta în care se rigidizează și granițele sunt foarte, foarte inflexibile, granițele dintre mine și ceilalți și devin o persoană destul de greu de tolerat de către cei din jur pentru că totul trebuie să se întâmple doar așa cum vreau eu. Disponibilitatea mea la compromis, disponibilitatea mea la a face și cum vrea celălalt, la a fi influențat de celălalt este foarte scăzută. Și cealaltă extremă, în care nu știu nimic din ce-mi place mie, ce vreau eu, mă flexibilizez, mă mulez, mă adaptez extrem, extrem de mult în funcție de preferințele celorlalți, în funcție de alegerile celorlalți și din nou e dificil și pentru persoana în cauză, dar și pentru cei din jur. Indiferent că e vorba de o relație de cuplu, că e vorba de o relație profesională, să rămânem la un exemplu de relație profesională. Dacă tu de fiecare dată o să-mi spui, da, Gașpar, ideile tale sunt cele mai bune și hai să facem ceea ce spui, ceea ce vrei și așa mai departe, nu asta îmi doresc.
în calitate de colaborator. Vreau la un moment dat să îți aud și vocea ta, părerea ta, viziunea ta. Vreau să ne completăm, vreau să existe o dinamică. Nu vreau să fiu un yes man în interacțiunea cu mine. Și asta din nou se dezvoltă într-o perioadă a vieții în care nu ne-am gândit că e foarte interesant. Sunt atât de deep. Două curiozități am aici. Una e intervalul 3-4, vorbim fix despre anii ăștia, 3-4 ani. Aici există, presupun, cercetare care arată că atunci se întâmplă și de aici, construind de aici, eu am auzit o perspectivă, dar nu mai știu să spun în ce carte sau în ce studiu, o să ți-o zic oricum și vedem dacă are sens. Vorbeau despre momentul când se fixează identitatea cuiva și spuneau că ar fi între 9 și 14 ani, undeva în zona aia. Și dădeau exemplu următor, cu copii asiatici care se mutau în America înainte de 9 ani reveneau în Asia și ei se defineau și se vedeau pe sine drept asiatici. Respectiv, copii care trăiau în Asia, veneau în America și stăteau în intervalul 9-14 acolo, cu părinții, cu munca, ceva de felul ăsta, și dacă se întorceau după aia acasă însemnând în Asia undeva, ei se defineau și se vedeau pe sine ca americani. Și sunt curios dacă pentru tine are sens perspectiva asta, cum că pubertatea, adolescență, undeva acolo, e un alt moment important în care ne întâlnim, poate ne cristalizăm identitatea. Are sens, sigur, e o perspectivă destul de populară în psihologie. Însă, în același timp, eu sunt un pic mai aproape de viziunea asta care ne spune că identitatea noastră este flexibilă. Și e ceva ce se poate dezvolta constant în timp dacă există un mediu potrivit. Și sigur că influențele sunt mari pe care le trăim. Acum, în toate exemplele pe care le-am dat, ideea a fost să înțelegem un pic mai bine de ce funcționăm așa cum funcționăm și pe măsură ce înaintăm în vârstă ne agățăm cumva de aceste credințe, de aceste obiceiuri, de aceste tipare comportamentale și spunem că asta este identitatea noastră. Ceea ce poate să fie o capcană. Sunt un mare fan al lui Carol Dweck care vorbește despre mentalitatea flexibilă și despre mindset-ul flexibil și despre a admite că inclusiv inteligența cognitivă poate fi dezvoltată indiferent de vârstă. Sunt psihologi la nivel național, la nivel internațional care spun că te-ai născut așa, așa rămâi. E o perspectivă. Eu rezonez un pic mai bine cu această perspectivă care ne arată că există potențial de creștere și de dezvoltare. Ok. Acum, ultima întrebare până mergem la etapa numărul 4. Înțeleg din ce ne povestești că niciuna din extreme nu e bună. Nu e bună nici situația în care eu ajung să am niște granițe extraordinar de rigide și mă ancorez foarte tare. Eu sunt deștept, eu sunt bărbat, eu nu plâng, sau fiecare cu ce condiționare a trăit. Nu e tocmai benefică nici extrema cealaltă în care n-am granițe. Pot să devin orice ai tu nevoie ca să mă accept, să nu pierd conectarea, iau forma orice îmi cere relația în care intru. People pleasing, nu știu. Fac pressure în fața celorlalți. Exact. Ambele, din ce îmi povestești cu trimitere la etapa asta, sunt niște adaptări care merită vizitate, regândite ulterior. Bun. Și e important de știut că sunt adaptări care în copilărie ne-au ajutat să supraviețuim și să putem să rămânem în mediul relațional în care ne-am născut, dar mai departe în viață sunt disfuncționale. Acolo au fost funcționale, acum mai departe în viață devin disfuncționale. Și e interesant cum cineva cu granițe foarte difuze va simți o atracție față de persoane cu granițe rigide și invers. Pentru că acolo este potențialul de dezvoltare. Acolo e oportunitatea de creștere și de transformare, doar că pentru asta e nevoie să răspundem afirmativ provocării de a ne transforma. Și nu ne place în mod deosebit asta. Și o să avem, oameni buni, episod despre atracție și compatibilitate, respectiv despre relații ca platformă sau ca ecosistem pentru vindecare și creștere, așa că e numai bine că ai făcut teasing cu asta. Da. Bun, și ajungem la a 4-a etapă, despre care îți mărturisesc că știam cel mai puțin și cel mai curios, și anume asta cu putere și cu competență.
Ce se perioada întâmplă 4-6 ani, Da. acea perioadă în care deja am o imagine despre cum funcționează relațiile, cum funcționează lumea, cine sunt eu și apare deja această dorință implicită de a avea un impact asupra lumii, de a avea un efect asupra lumii, de a contribui cu ceva. Asta este etapa probabil cea mai spirituală dintre toate. E vorba despre cum pot face eu lumea un loc mai frumos, mai generos, mai safe și așa mai departe. Și e exact acel stadiu din călătoria noastră în care ne folosim din ce în ce mai mult inteligența, mâinile, picioarele, învățăm să scriem, să colorăm, unii dintre noi au învățat deja sau învață să citească, adică depinde de mediul în care eu cresc. Și în această etapă copilul are nevoie de foarte, foarte, foarte mult feedback pozitiv. E etapa în care eu îi încurajez pe părinți și încurajez cadrele didactice să ofere cât mai multă laudă, cât mai multă apreciere. Te descurci atât de bine, e minunat, ești work in progress, sunt foarte conștient de treaba asta. Mai văd cât de mult ai de exersat până să înveți să scrii cuvântul mama exact așa cum îl scrie o persoană pasionată de caligrafie, dar în același timp faptul că ții creionul în mână, faptul că ai început să faci tot felul de figuri acolo pe pagină, e minunat și vreau să încurajez asta. Vreau să te simți bine făcând asta. Vreau să vezi cât de tare mă bucur că faci asta. Adică aici putem exagera. Ce audio ce povestește că exagerările astea sunt pentru proces, evoluție, progres, nu pentru ești cel mai frumos, ești cel mai deștept. de bine a copilului. Și vreau pentru să-i cum se placă simte. Să învețe. Da, apropo de Carol Dweck și ce vorbeai mai devreme, noi avem tendința asta să spunem, uite, mie, de exemplu, când eram copil, îmi spunea maică-mea câteodată ești cel mai frumos din clasă sau ești cel mai deștept din clasă. Comparativ pe de-o parte și pe de altă parte valida o stare fixă, nu una fluidă. Adică ești așa și eu te iubesc, te apreciez. În memoria mea implicită s-au produs asocierile astea de eu sunt apreciat, văzut, în siguranță câteodată când sunt cumva. Nu când evoluez. Nu prea era apreciere sau nu era validare sau feedback de bine pentru progres. Bă, ai luat 6 la fizică ultima dată, acum ai luat 8, bravo. Te-ai super străduit, bravos. Văd asta la tine, hai să vedem cum facem să ajungi la 9, poate. Și asta vreau să clarific cu tine. Deci vorbim despre feedback pozitiv abundent, dar pentru progres, proces, starea copilului, bucuria lui, pentru lucruri de felul ăsta. Încercare. Ceea ce face copilul să punem lucrurile un pic în perspectivă. În etapa de identitate am oglindit tot ceea ce, mare parte din ceea ce testează, experimentează copilul. Și acolo deja băiețelul Paul poate că ar fi avut această experiență a faptului că el e iubit, apreciat, văzut chiar și în momentul în care se joacă cu răhățelul de la găini în curtea bunicilor. Da, nu e un lucru pe care vreau să văd că îl face în mod constant, dar e în regulă. Și în momentul în care deja băiețelul Paul începe să... Nu știu ce face băiețel. Ce-ți plăcea în copilărie în mod deosebit în perioada asta 4-6 ani? Îmi plăcea să scriu. Îți plăcea să scrii? Îmi plăcea să... Uite, apropo de testat identități, îmi puneam un act de siguranță la un prosop și eram Superman sau lucruri de felul ăsta. Eram șofer. Da, minunat. Am avut această dorință și fantezie de mic. Îți plăcea să construiești? Așa, more or less. Da, Lego, de exemplu. Lego. Asta e ceva ce putem încuraja la copil în etapa de competență și putere. Adică ideea e copilul să aibă acea experiență subiectivă, ca să vorbim și limbajul lui Elisa Feldman Barrett, că în momentul în care eu fac ceva, e în regulă să fac asta. Și că mă descurc suficient de bine. Nu e vorba despre performanța academică încă, nu e vorba despre olimpiade și așa mai departe. Vreau doar să-i cultiv această plăcere de a învăța, de a face lucruri. Și dacă părinții vin cu aceste mesaje care limitează sub o formă sau alta libertatea copilului de a învăța lucruri, spunându-i că această notă sau acest desen
Hai să rămânem la o vârstă mai mică. Sunt la grădiniță, vin și iau copilul în momentul în care s-a încheiat ziua sau programul de la grădiniță și ne uităm la toate desenele copiilor care sunt expuse pe un perete. Și văd desenul copilului meu și văd toate celelalte desene minunate, excepționale și în momentul în care încep să compar, în momentul în care îi spun copilului că ceva nu e în regulă, în momentul în care merg acasă și spun soției mele trebuie să ducem la oftalmolog, cred că nu vede bine, uite conturul, de fiecare dată a ieșit din conturi și așa mai departe. Astea nu sunt lucruri benefice pentru dezvoltarea copilului. Mie mai vine în minte o replică, cred că din perioada aia auzită, cu ai două mâini stângi. Da, sau două picioare stângi, da. Nu e ceva ce să evidențiem prea des în această perioadă a vieții. Și uite, apropo de legătura asta între anii ăia și viața de după, eu pentru că am auzit-o des pe asta cu ai două mâini stângi sau lucruri de felul ăsta, orice formă de activitate fizică cu mâna... Nu simți că ar fi punctul tău forte. Și nici vreo zonă de interes sau pasiune vreodată. Adică gândindu-mă la arte plastice, bricolaj și orice altceva. Aha. No way. Aha. Nu pentru că nu cred că mi-ar fi plăcut, dar am înțeles foarte devreme, apropo și de identitate. Cumva, știi, nu doar că nu sunt bun, dar nu e ceva ce... e parte din cum sunt eu. În schimb, nu știu, să fiu inteligent, să vorbesc bine. Da. Că la intervalul ăsta ești la grădii? Ești la grădii. Sigur. La grădii sau în 1-4, învățătoarea mi-a zis ceva de felul că sunt regele propozițiilor, că făceam propoziții foarte ușor și cu multe cuvinte, nu știu. Da. Asta, venind de la o figură de autoritate de care eram și atașat, s-a super lipit de mintea mea și mi-a dat o inclinație către mai degrabă afinitate, atracție față de uman, literatură, istorie, zona asta mai mult decât matematică, fizică și altele. Și observ, de ce am simțit să împărtășesc asta aici, e că observ cât de mult contează feedback-ul. Sigur. Aproape că lucrurile legate în relație care am primit feedback de bine au fost lucruri față de care, în mod natural, am simțit să gravitez. Da, absolut toate. Iar alea unde am primit feedback de mai puțin bine sau unde n-am primit feedback au fost teme legate de care încet psihicul meu s-a distanțat și ce mai simt să zic aici e câteodată poate să fie chiar contrapunctelor forte, că eu ulterior în viața adultă, eu mi-am dat seama că am o gândire foarte logică, structurată, analitică, e în natura mea să funcționez așa, ceea ce m-ar fi predispus să fiu bun și la matematică și fizică. Deci punctele forte erau acolo. Dacă ar fi existat și încurajarea profesorul, ori părintele care să vadă ce e bun în mine în zona aia. Mi-aduc aminte de tata, de exemplu, care să uita peste manualele de fizică și așa și critica manualele. Ce-s prostiile astea? Cum să vă predea așa ceva? Și eu acolo, cumva, din toate interacțiunea asta și cu profesor, că nu știu, în clasa 5-a prima notă la mate a fost 7, după ce în 1-4 am avut numai 10. Experiențele astea mi-au transmis mesajul, băi, nu e pentru tine. Ține-te departe de asta. Și foarte interesant, mi-aduc aminte și un moment, cred că între a 8-a la capacitate sau treaptă sau ce aveam noi atunci, trebuia să aleg între istorie și geografie. Și eu mi-aduc aminte că în mintea mea, mie mi se părea că geografia e mai utilă. Practic. Dar profesorul de geografie era o persoană destul de critică și judgy așa la adresa mai ales a profilului nostru, că nu eram la o clasă cu profil sportiv, în timp ce la istorie am avut o doamnă profesoară care a zis: Olteanu, tu ai minte de istoric. Și aia a fost. Am dat capacitatea, respectiv bacul la istorie, nu pentru că mi se părea mai utilă materia, ci pentru că cineva, apropo de importanța feedback-ului, a văzut în mine ceva ce eu nici nu consideram. Deci, cât de mult contează asta și ce utilitate, apropo și de identificarea vocației sau... Sigur. Lucrurile pentru care încurajăm un om s-ar putea să îi dea impactul și influența sunt mult mai mari decât ne-am fi imaginat. Și pe măsură ce dădeai aceste exemple, care mi se pare extrem de relevante și potrivite, m-am adus aminte de Adam Grant. Nu știu dacă ești cititor de Adam Grant, mie îmi place la nebunie modului de gândire. Și într-una dintre cele mai recente cărți pe care le-a publicat, cred că în ultima,
vorbește despre stilurile de învățare și despre faptul că omul obișnuit cu dezvoltarea personală are tendința de a merge în direcția stilului de învățare cu care rezonează cel mai bine, însă potențialul de creștere și de dezvoltare e să mergi în direcția stilului de învățare cu care nu rezonezi atât de bine. Și mă gândeam la asta fix în momentul în care ai vorbit despre faptul că atunci când vine vorba de a face ceva cu mâinile, nu simți o atracție, nu e neapărat deschidere și curiozitate. Și are sens să mergi în direcția chestiilor intelectuale, cognitive, însă dacă vrei să-ți oferi posibilitatea de a încerca ceva nou, ceva diferit, de a ieși din zona ta de confort, exact asta ar fi de făcut. Absolut. Să mergi în direcția în care să descoperi că ai două mâini cu degete absolut minunate, fascinante, cu care poți să faci o serie de lucruri care să fie o surpriză mare și pentru tine și pentru cei din jur. Așa că dacă ne întoarcem la această etapă de competență și putere, dacă părinții sau mediul oferă mai degrabă feedback negativ, critică, descurajare, atunci sunt din nou aceste două extreme. Una dintre ele este cea în care nu mai încerc și intru într-un soi de pasivitate, într-un soi de oricum nu e pentru mine școala, oricum nu e pentru mine scrisul, oricum nu sunt bun, nu are rost, nu are sens și atunci dezvolt niște strategii de manipulare, intru în această pasivitate, dar găsesc niște strategii prin care să-i manipulez pe ceilalți, să-mi facă tema, să facă lucruri în locul meu, am niște skill-uri foarte bune de persoasiune și așa mai departe. Sau e cealaltă extremă în care eu trebuie să fiu cel mai bun, apropo de sunt cel mai frumos din clasă, cel mai descurcăreț la karate, cel mai competent la XYZ și intru în această competiție constantă care duce la un soi de perfecționism și care ajunge să ne afecteze destul de mult calitatea vieții, pentru că nu mai e vorba despre proces, despre bucuria de a învăța ceva, ci mai degrabă despre rezultat. Între astea două adaptări, care înțeleg de la tine că ambele pornesc dintr-o formă de descurajare, când feedback-ul pozitiv lipsește sau nu e suficient, către care dintre ele mergi, dacă mergi către nu mai încerc versus trebuie să fiu cel mai bun, perfecționism? Ai observat vreun tipar sau vreo legătură în funcție de în ce context te duci către care? Sigur, în momentul în care eu vin și spun că ești bătut în cap și nu ești în stare să legi două cuvinte. Nu mai încerc. Exact. Deci adică atunci când sunt aceste generalizări, exact, când sunt aceste generalizări, da. Însă în momentul în care vin și spun că ești bun doar la istorie, sau sigur că nu e vârsta la care să vorbim despre istorie, dar atunci când proiectezi asupra ta doar o anumită caracteristică, asta te va ajuta să nu te duci în extrema în care nu fac nimic, dar să exagerezi un pic cu partea respectivă. Am înțeles așa. Importanța lor, că asta e perspectiva relațională, deci și doar etapele astea, Sunt foarte multe perspective, e important să rămânem cu asta. Pentru cei care ar vrea să aprofundeze, noi urmând să intrăm în alte teme, unde ar putea să afle mai multe despre ele? Sau ce ar putea citi? Ce formări ar putea face? Această Biblie, așa cum o numește Raluca Antona, terapeuților Imago, terapia Imago, știința relațiilor, prezintă în detaliu aceste stadii de dezvoltare. Ele se regăsesc și în cartea mea În copilul invizibil și se regăsesc de asemenea într-o altă carte semnată de Harville Hendrick și Helen LaKelly Hunt, în Dăruiește iubirea care vindecă. E cartea lor de parenting și pun un accent foarte, foarte mare pe partea asta. Și mai e o carte care cred că va fi deja disponibilă pe piață în momentul în care dialogul nostru va fi publicat sau online, care se numește Păstrează iubirea pe care ai găsit-o și prezintă exact aceste etape, dar felul în care se manifestă ele la vârsta adultă. Și cum pot recunoaște care este etapa în care am fost lezat, rănit și așa mai departe. Deci există destul de multă literatură. Terapia Imago, Copilul invizibil, Dăruiește iubirea care vindecă și Păstrează iubirea pe care ai găsit. Exact. Și s-ar putea ca unii dintre oamenii care ne ascultă să recunoască aceste etape din teoria dezvoltării a lui Erik Erikson. Ele sunt destul de asemănătoare, doar că noi le punem mai mult într-o perspectivă interpersonală, dinamică, relațională. Perfect.
Vreau să mergem acum la subiectul ăsta al bagajelor cu care venim. Acum, noi cumva l-am atins într-o oarecare măsură. Mecanismele de adaptare sunt unul dintre tipurile de bagaj. Ce altceva mai avem? Că noi avem pe listă aici nevoi neîndeplinite, unde dacă în fiecare dintre etapele astea nevoile corespunzătoare n-au fost adresate, se dezvoltă mecanismele de adaptare aferente. Exact. În Imago știu că vorbim mult despre maximizare și minimizare, e ceva ce și oamenii care ne urmăresc au văzut pe ecran. Ce sunt astea? Sunt tot strategii de adaptare, dar sunt strategii generale de adaptare. Exemplele pe care noi le-am dat acum cu ce se întâmplă cu aceste extreme în diferitele etape sunt strategii specifice de adaptare, sunt stiluri de adaptare. Iar aceste două categorii de maximizare-minimizare de comportamente se referă la ce fac eu din punct de vedere relațional atunci când mă confrunt cu o provocare. Pun foarte multă presiune pe relație și pe celălalt, mă agăț de celălalt sau mai degrabă evit interacțiunea, mă retrag, minimizez importanța relației, îmi distrag atenția de la relație. Și sunt modalitățile prin care noi am supraviețuit unei copilării în care nu a existat disponibilitate emoțională din partea celorlalți. Și aceste nevoi, exact așa cum le-ai evidențiat și tu, Paul, dacă n-au fost satisfăcute acolo și atunci, în mica copilărie, noi constant tânjim după o relație, după o persoană, după o formă de intimitate în care cineva să ne satisfacă aceste nevoi. Și deseori aud pe oameni spunând, bun, dar nu pot să mi le satisfac eu. E o variantă, dar s-ar putea să nu fie suficient. S-ar putea să am nevoie de acea experiență în care vine partenera mea și îmi spune, ești suficient exact așa cum ești. În momentul ăsta, exact așa cum ești, e suficient. Și să fie exact cuvintele pe care eu aș fi avut nevoie să le aud în perioada 4-6 ani sau în perioada 3-4 ani. Știi ce îmi vine să spun aici? Și poate că e ceva care cuplează și oamenii din comunitate, care ne urmăresc și cei din online. Dacă am părăsit copilăria cu sentimentul că nu suntem ok, doar pentru că suntem. Eu când am mai auzit asta în relație, și mărturisesc că n-am auzit-o des, poate în ultima mea relație, în cea curentă, să spun că o aud mai des, aproape că nu-mi vine să cred. Și iară mă duce cu gândul la ideea asta de memorie explicită și implicită, de ce știu în teorie sau ce aud verbal versus ce simt. Pentru mine momentele cele mai puternice și cred că și terapeutice au fost astea în care eu am greșit rău de tot. Apropo de etapa asta de putere și competență, unde la mine cred că sigur am ieșit de acolo cu adaptarea, cu perfecționismul. Am dat o bară cu ceva important pentru mine sau ceva, cum să spun, nu minor. N-am aruncat un plic de ceai pe lângă coș. Și în momentele alea să fiu ținut în brațe sau în momentele alea să nu fiu respins. Alea au fost momente pe care eu le-am simțit transformatoare sau terapeutice, care au și sudat, cultivat, clădit relația mult. Și aduc asta în discuție pentru că uneori, și testez cu tine ideea, e nevoie să le simțim, nu să le auzim. E nevoie ca în dinamica aia relațională să trăim ceva care să incorporeze mesajul că eu te iubesc, te țin în brațe, te mângâi și când ai greșit. Da. Sau e ok să încerci, apropo de etapa de identitate, să încerci să fii altceva. Dacă nu mai vrei să fii trainer, e ok dacă nu mai faci chestia asta, eu tot te accept, tot te iubesc. Absolut, da. Și în timp ce spun asta, vreau să te întreb dacă noi în viața adultă, indiferent cum le-am parcurs etapele astea, dacă în continuare conectarea rămâne fundația sau nevoia primordială. Toate se construiesc pe partea asta de conectare. Și are atât de mult sens ceea ce spui, Paul, că dacă nevoia asta de a fi acceptat exact așa cum sunt nu a fost îndeplinită în copilărie, există dorința ca cineva la un moment dat să-mi ofere asta, însă în momentul în care cineva mi oferă asta, o să-mi fie greu să primesc, pentru că e ceva cu ce eu m-am obișnuit că nu primesc. Și s-ar putea ca într-o primă etapă să fiu mai degrabă atras de oameni care
n-au disponibilitatea necesară, n-au crescut într-un mediu în care n-au învățat că oamenii pot fi acceptați chiar și în momentul în care greșesc. Exact. Și dacă ne uităm la societatea românească, aceste influențe sunt extrem de puternice la noi. Uite ce se întâmplă în online în momentul în care cineva greșește, cu toții greșim. Dar în momentul în care ai greșit, ai fost desființat în online, adică ești făcut carne de mici. Drept urmare, e nevoie de un shift la nivel cultural, la nivel de societate, să regândim foarte mult lucrurile și fiecare dintre noi putem face aici ceva diferit. În momentul în care eu vin și îți spun că Paul, te accept exact așa cum ești, ținând cont de faptul că ai făcut o mare prostie, din punctul tău de vedere. Cuvintele mele nu au de ce să se lege în ceea ce te privește pe tine, pentru că pentru sistemul tău nervos e ceva necunoscut. O parte din tine își dorește asta, dar în momentul în care ți este greu, acea parte a fost minimizată, te-ai disociat de acea parte pentru că este periculoasă. În momentul în care doar te uiți la mine și îmi spui, Gașpar, nu mă înțelege, bate câmpii și așa mai departe, asta nu o să ne ajute. Însă dacă tu îndrăznești să pui în cuvinte și să-mi spui, Gașpar, te aud spunând că mă accepți așa cum sunt, dar nu simt nimic în momentul în care spui asta, deja ai făcut un pas foarte important în direcția conectării. Și în momentul respectiv Gașpar poate lua lucrurile personale, să spună nu mă apreciază, nu are încredere în mine. Exact, în funcție de adaptările lui, dar putea să se oprească și să spună stai puțin, nu e vorba despre tine, e vorba despre Paul, oferă-i atenție, oglindește ce ai auzit de la el, fă un pic de spațiu și pe măsură ce noi facem asta împreună, ne întoarcem la acea parte de conectare. Și pe măsură ce facem asta împreună, tu te simți din ce în ce mai în siguranță, chiar dacă nu o să fie confortabil, și această părticică din tine care caută apreciere și validare chiar și în momentul în care ai greșit, iese la suprafață. Foarte fain. Foarte fain și sper că e util și pentru oamenii care ne urmăresc. Mă uit un pic la membrii comunității. Trupă, dacă aveți întrebări, până în punctul ăsta poșta redacției este deschisă. Dacă n-avem, am eu, fără grijă. Oameni buni la fel, dacă vreți să intrați cu noi live, puteți deveni membri ai comunității. Acum, vreau să te întreb, noi am vorbit despre nevoi, le au și rezumate aici, de la disponibilitate și căldură, posibilitatea de a explora la oglindire în etapa de dezvoltare 3, la feedback-ul pozitiv, afirmații și așa mai departe. Am vorbit despre mecanismele de adaptare și aici cred că am putea face un sezon numai despre cum să manifeste ele. Vreau să te întreb despre părțile pierdute ale sinelui. Cum ajungem să pierdem efectiv o bucată din sinele nostru? Prin faptul că anumite părți sunt percepute de către cei din jurul nostru ca fiind periculoase. În momentul în care, de exemplu, o parte pierdută a ta s-ar putea să fie această îndeletnicire practică de a face ceva cu mâinile, pentru că fie n-ai fost încurajat în această direcție, fie alte aspecte ale tale au fost mai degrabă evidențiate, fie ai primit feedback-uri negative în momentul în care ai făcut ceva, fie ai fost comparat cu alții și bucata de plastilină a colegilor tăi a fost modelată mai frumos decât a fost modelată bucata cu care tu ai lucrat. În momentul în care ni se spune, uite, de exemplu, o parte pierdută a mea a fost zâmbetul. Pentru că în familia în care eu am crescut au fost suficient de multe tensiuni și mult prea puține momente de relaxare, încât n-a fost loc pentru veselie, pentru râs, pentru zâmbet. Și mi-aduc aminte atât de clar un moment în care mi s-a făcut o poză, nu mai țin minte dacă era sfârșit de grădiniță, început de școală primară, și unul dintre adulții din familie a zis că atât de urât a ieșit în poza asta. Drept urmare, mult timp și chiar și acum, în momentele mai intense, iese la suprafață o parte foarte serioasă din mine. Și în momentul în care mă uit, de aceea nici nu-mi place să mă uit la înregistrări cu mine, dar în momentul în care mă uit la multe înregistrări, văd cât de rar zâmbesc și în mod constant îmi spun că asta ar fi de exersat un pic mai mult, ar fi de practicat un pic mai mult, pentru că e o parte pe care n-am avut voie să o exprim, pentru că aș fi fost prea gălăgios, pentru că dacă azi râdem, mâine plângem, dacă
acum e bine, nu vrem să fie după aceea rău, deci tot felul de mesaje de genul ăsta. Și asta este modalitatea prin care părți din noi sunt pierdute. De exemplu, ne întoarcem la etapa de identitate, explorarea sexualității. Partea asta de explorare, dacă nu a fost încurajată în acea etapă a vieții, la vârsta adultă, vii tu, ne imaginăm că suntem într-o relație și vii tu și îmi spui, uite, am auzit că există jucării sexuale și mă întreb oare cum ar fi să ne condimentăm un pic dinamica și să vedem ce înseamnă asta, sau am auzit că există pornografie etică și hai să descoperim asta. Dacă eu am crescut într-un mediu în care explorarea nu a fost permisă, atunci o să zic, nu, ce e cu prostia asta? Adică nu mai sunt suficient pentru tine, nu mă mai apreciezi, nu... Adică găsesc tot felul de explicații prin care mă țin la distanță de asta, de cel mai multe ori inconștient. Iar dacă tu vii cu această inițiativă și eu o resping, ai nevoie de ceva cunoștințe în sfera relațiilor să ajungi la concluzia că stai puțin acum, jumătatea mea de cuplu s-a întâlnit cu ceva din trecut, ceva ce o împiedică, îl împiedică să... Adică nu e vorba despre mine, nu e vorba despre faptul că eu sunt rău, că eu sunt lipsit de moralitate și așa mai departe. Și provocatorie asta. Da. Să poți să faci tranziția asta. La momentul la care înregistrăm mesajul ăsta, canalul de YouTube are mai bine de 200.000 de oameni care îl urmăresc și mai sunt 10.000 de oameni care ascultă pe alte platforme. Dacă proiectul Mind Architect ți-a fost vreodată de ajutor, ție sau cuiva drag, ajută-ne ca măcar 1% din audiență să ne devină abonați în comunitatea membrilor. În general, când spunem 1%, sună aproape irelevant, dar pentru noi acest 1% ar face toată diferența. Fiecare membru nou din comunitate contribuie foarte mult la moralul echipei și la sentimentul de sens și de relevanță a muncii pe care o facem. În plus, ne ajută mult cu sustenabilitatea și cu dezvoltarea echipei și are impact concret în dezvoltarea proiectului. Când cumperi sau când reînnoiești un abonament, fie că e pentru tine sau poate că îl faci cadou cuiva apropiat, ne ajută să ne concentrăm mai mult pe calitatea invitațiilor, a conversațiilor și pe profunzimea temelor abordate. Practic, ne ajută să avem timp și resurse pentru cercetare și ne oferă ocazia să testăm serii și formate noi. În România, mulți dintre noi avem dificultăți în a spune ce avem nevoie și mai ales în a cere ajutorul. Eu îmi încerc norocul în a rescrie lucrul ăsta. Dacă Mind Architect ți-a fost vreodată de folos, te rog din inimă, intră pe mindarchitect.ro, dă click pe comunitatea membrilor și ajută-ne să mai facem un pas către acest 1% care pentru noi ar face toată diferența. Îți promit să ne dăm mereu silința și să-ți onorăm atât încrederea cât și contribuția. Mă gândeam în timp ce povesteai asta, oare a vedea recurența unor lucruri e un indicator pentru asta? Mă gândesc aici, de exemplu, că s-ar putea ca un om într-un moment să n-aibă chef, să n-aibă stare pentru ceva, care nu înseamnă că e o parte pierdută a sinelui, înseamnă că în momentul ăsta partea asta din mine e mai puțin prezent. Dar dacă eu observ la mine în general, în contexte diferite, cu oameni diferiți, în momente diferite, aceeași tendință, rigiditatea la explorare. Uite, mă gândesc la mine, unde eu sunt a creature of comfort, așa știu că împărtășeam noi și personal, mie îmi place să mă duc să mănânc cam în aceleași locuri. Sau dacă găsesc ceva ce mă bucură, îmi place, că e un parc, că e ceva de mâncare, că e o prietenie, am tendința să revizitez cu precădere. Acum, în virtutea ce am povestit noi în conversația curentă, mă gândesc poate că poate să fie o parte din mine, nu neapărat complet pierdută, dar atrofiată. Asta e explorări, în care eu, de exemplu, nici n-am atracție față de locuri foarte sălbatice, Africa, Amazon, lucruri de felul ăsta, numai când mă gândesc sunt... Și cum împărtășeai mai devreme că zonele care produc reacția asta s-ar putea să fie cea mai puternică creștere acolo, dacă văd recurența și la masă, și cu prieteni, și în parc, și așa mai departe, și când mă gândesc la călătorit, ăsta poate fi un indiciu că acolo e o bucățică de sine pierdut. Absolut. Și asta e o invitație la
a analiza un pic mai mult anumite aspecte care țin de mine, imaginea pe care mi-am format-o despre mine. E o invitație, asta e ideea cheie. O altă parte pierdută din mine e sportul. Chiar mă gândeam la asta mai devreme, dacă se poate să existe o bucată a vieții, cum e motricitatea sau sportul, de la care ne deconectăm complet. Noi împărtășesc și Luciana niște episoade despre faptul că în școală a trăit experiențe adverse legate de mișcare și s-a deconectat de la partea asta care s-a reîntâlnit în viața adultă. Asta cum se poate întâmpla, de exemplu, apropo de mișcare sau de... În cazul meu lucrurile au fost destul de clasice, banale. Am fost genul de băiețel destul de împiedicat. Era greu să merg cu adulții din familie un drum de 20 de minute fără să mă culeagă la un moment dat de pe jos. Adică cred că eram atât de fascinat de o serie de lucruri din jur și de natură și de tot, încât n-am fost deloc mindful sau aware. Drept urmare, de cele mai multe ori genunchii mei erau juliți, lezați și așa mai departe. Și am auzit de la mine constant, adică am auzit din partea celor din jur în ceea ce mă privește pe mine, constant mesaje de genul că trebuie să ai grijă, trebuie să fii atent, să nu-ți rup mâinile, să nu-ți rup picioarele. Momentul în care mergeam la bunici la țară, pentru că ai mei deja au văzut că nu există vreun mare potențial de a păstra stabilitatea motrică, nu m-au lăsat să mă cațăr, nu m-au lăsat să mă joc sporturi de echipă, pentru că m-au supraprotejat și pot să înțeleg bunele intenții. Drept urmare, eu am crescut în mindset-ul ăsta în care nu mă descurc la nicio formă de sport. Apa a trebuit să fie la distanță de mine, pentru că mama are o fobie legată de apă pe care cumva am moștenit-o, face parte din bagajul cu care am venit de acasă. Și ajungi la un moment dat în care îți spui, bun, pot să trăiesc așa, dar în același timp ai aflat că sportul și mișcarea sunt atât de importante pentru o viață de calitate și pentru a trăi suficient de bine, e de nevoie să-ți cultivi și această relație cu sportul. Drept urmare, constant depun eforturi semnificative pentru a face mai multă mișcare și eu și sora mea, de fiecare dată când vorbim despre sport, spunem că suntem obosiți. Pentru că niciunul dintre noi nu a fost încurajat să depună acest efort. Deci asta e o altă modalitate prin care putem pierde o parte din noi. Și periculos e când rămâi cu credința că nu e pentru tine. Acolo mi se pare că îți limitezi... Sau cum spuneai tu, că nu ești așa. Când ajungi să crezi că ești cumva sau că nu ești cumva și e o zonă de care nu ne mindset-ul fix e atât de dangerous pentru evoluția noastră. În dinamica relațională la capitolul bagaj cu care venim, listam aici și tipare de relaționare inconștiente. Dacă poți să ne dai niște exemple... Cum le învățăm și cum le aducem. Avem în această zestre sau în acest bagaj nevoile neîndeplinite pe care căutăm să le satisfacem prin interacțiunile cu cei din jur. Avem adaptările noastre, adică modul în care am învățat să gestionăm situațiile dificile. Avem o serie de părți pierdute ale sinelui și care ies cumva în evidență în relație, pentru că celălalt s-ar putea, în relațiile de prietenie, fie foarte dezvoltate, fie celălalt s-ar putea să puncteze din nou și uite, mi-ar plăcea atât de mult dacă am face asta mai des, dacă am merge la alergat mai des, dacă am fi și noi acel cuplu care merge la sală, care... Sau la mine dacă călătorim mai des. Da, sau să călătorim mai des, sau să mergem în pădurea amazoniană, să explorăm jungla și așa mai departe. Iar aceste tipare de relaționare se referă în special la ce am învățat noi despre cum funcționează relațiile, cine suntem noi în relații, ce putem primi dintr-o relație. Adică iar sunt tot felul de credințe, tot felul de convingeri, tot felul de lecții pe care le-am dobândit în mica copilărie. Și anume, uite, îți dau un exemplu. În familia noastră, una dintre aceste lecții avea legătură cu faptul că relațiile aduc doar nefericire. Ok.
Și verbalizat sau verbalizat verbalizat și implicit, și explicit, adică adulții nu sunt de încredere, o relație în care există conflicte nu mai are cum să fie o relație bună, doar oamenii răi se ceartă, și e ceva ce am auzit foarte des după aceea la oamenii cu care am lucrat în ședințele de terapie, la oamenii care au venit pentru a-și explora un pic mai mult bagajul cu care au venit de acasă. Sau oamenii te înșală în mod constant. Oamenii te vor trăda, prietenii te vor trăda. E din nou un exemplu care definește un pic tiparul de relaționare. Și ca să ne întoarcem din nou la Lisa Feldman Barrett, realitatea e o construcție. Și toate proiecțiile pe care creierul uman le face pornesc de la trecut. De aceea este atât de important să cunosc acest bagaj, pentru că în momentul în care am o imagine un pic mai clară și din păcate nu o să avem certitudini exact așa cum și-ar dori o parte din noi. Garantat, eu am fost lezat în această etapă, ăsta e mecanism. Nu așa funcționează lucrurile. Cred că psihicul nostru este mult mai amplu, lumea este mult mai complexă de atât, însă putem avea niște ipoteze. Și în momentul în care avem niște ipoteze, putem lucra cu aceste ipoteze și putem să ne continuăm procesul de dezvoltare fără să ne limităm la bagajul cu care am venit sau la realitatea pe care familia de origine ne-a formatat-o sub o formă sau alta, ne-a desenat-o, ne-a creonat-o. Se pare foarte util că spui asta, pentru că nevoia asta de certitudine, de claritate, vorbește și Daniel Siegel despre ea, că e ancorată chiar în temperament, deci e ceva foarte, foarte de bază, de agency bonding și certainty. Ea mai apare în multe alte modele care se uită la cât de important e pentru noi să putem să facem predicții precise și însăși modelul ăsta al creierului ca mașinărie predictivă, că ne gândim la Lisa Feldman Barrett sau la Anil Seth. Eu personal, în relațiile pe care le am, asta vorbesc și cu colegii frecvent și în relația de cuplu mi se întâmplă, pe mine mă ajută dacă știu lucruri despre oamenii din jurul meu. Băi, în ce stare ești? De unde îți vine chestia asta? Pentru că chiar dacă mă enervează, și eu sunt convins că la rândul meu enervez oamenii din jur cu tot felul de lucruri, să înțeleg de unde vine la tine asta, că nu e personal, că poate are legătură cu ceva din trecutul tău ce n-ai ales să trăiești așa, îmi dă mai multă energie, nu știu cum să spun, că e compasiune, că îmi impactează altfel bugetul de energie când îmi dau seama că, ok, e procesul tău pe care eu poate că l-am activat acum, dar nu e ceva ce are legătură cu mine neapărat, sau doar cu mine, sau 100% cu mine. Contează foarte mult și mi se pare că și mediul organizațional merită să subliniem ideea asta. Noi, cred că 80% din activitatea de cursuri e cu oameni din mediul business și acolo apare, e încă moștenită ideea asta, la treabă suntem la treabă, ce am venit să muncim, nu contează mama, tata, copilăria. Ori nu merge așa, avem același sistem nervos și acasă și la birou, aceeași personalitate, aceleași tipare de gândire. Sigur, nu înseamnă că locul de muncă devine cu precădere o terapie de grup zilnică, dar îți mulțumesc că ai scos în evidență ideea asta a bagajului cu coordonatele, nevoi neîndeplinite, mecanismele de adaptare, părțile pierdute ale sinelui și tiparele de relaționare cu care venim. Și toate acestea le ducem cu noi la muncă. Și peste tot. Exact. Le ducem în trafic, le ducem în relație absolut orice formă de interacțiune, inclusiv cu natura. Sunt curios cu natura, cum arată manifestarea lor acolo? În maniera în care, dacă eu, de exemplu, am crescut cu această credință că relațiile nu contează, o să-mi bag picioarele poate în natură. Nu o să mă intereseze faptul că arunc un ambalaj pe jos și că asta afectează animalele și așa mai departe. Exact, da. Foarte interesant. Nu mă interesează faptul că eu folosesc de fiecare dată mașina în condițiile în care poluarea este la cote foarte mari și de ce să merg eu cu bicicleta sau pe jos și așa mai departe. Adică e această centrare exagerată pe sine și pe propria persoană. Și are sens și ce spui legat de faptul că în relații pentru tine e important să cunoști suficient de multe lucruri despre celălalt ca să poți să găsești sensul comportamentelor în care se implică celălalt.
Pentru că dacă nu ai suficient de multe informații despre celălalt, când e o situație de criză, când e o interacțiune negativă, mintea ta va căuta să construiască o poveste, să dea sensul a ceea ce se întâmplă și va porni poate de la ceva ce ține de copilăria ta, de trecutul tău. Narațiunea s-ar putea să nu aibă nicio legătură cu realitatea celuilalt, să aibă mai degrabă legătură cu zestrea cu care ai venit tu de acasă. Și primul meu gând în momentul în care cineva are o atitudine mai fermă, mai serioasă, mai distantă, mai rece, e că nu mă place. Sau că am greșit cu ceva, sau că am dat-o în bară, adică sunt credințe pe care sistemul meu nervos cumva a învățat să le folosească, să se orienteze un pic mai bine în lume, în momentul în care nu are suficiente informații. De aceea avem nevoie de mai multe conversații sigure, de aceea avem nevoie de mai mult dialog și de aceea, pe lângă faptul că suntem curioși de bagajul cu care am venit de acasă, e atât de important să cunoaștem și bagajele celorlalți. Am putea să mai povestim mult despre asta. Cred că o să dezvoltăm ideea și când ne uităm la conflict. Avem o conversație despre utilitatea în relații și eu. Mergând către ultima parte așa din episodul ăsta, vreau să vorbim despre cele 3 perspective asupra sinelui. Poate că ar fi trebuit să începem cu asta, dar e un moment bun și după aia să mergem către pilonii ăștia, cei 4 piloni sau adevăruri despre relații. Deci, la perspectivele asupra sinelui, iartă-mă doar un moment că văd o întrebare de la comunitate. Alexandra ne întreabă ceva foarte specific, dacă se poate, apropo de relația cu sportul, la sinele, la părți ale sinelui care au fost pierdute, să fi fost încurajat să facem sport, părinții fiind sportivi și foarte pushy pe subiectul ăsta și să ajungem să avem un soi de rebeliune față de subiectul sport, să zicem eu cu mișcarea pas. Se poate și așa? Da. Poate nu e neapărat o parte pierdută a sinelui, poate e mai degrabă o parte cu care nu vreau să am de-a face a sinelui meu. Adică sunt conștient de ea, nu-i pierdută, dar nu mă duc acolo, nu vreau acolo, Exact. Deci poate să apară și din contravoință cumva, dacă am trăit experiențe în care în loc să fiu încurajat sau invitat la asta, am fost silit la asta. Uite, acum, cu exemplu ei, mie îmi vine în minte ceva legat de curățenie în casă. Mama e foarte preocupată de subiectul curățenie. Trebuie să fie curat, indiferent dacă sunt musafir sau nu, și curățenie din asta verificăm sub... farmacie. Da. Și la mine efectul a fost, pentru că m-a silit la chestia asta încă de când eram copil, mi-aduc aminte că mi-a apărut foarte devreme gândul ăsta, băi, eu o să fac cumva să nu trebuiască să fac eu asta. De mic mi-a apărut gândul ăsta, nu că n-aș ști să mătur, aspir și așa mai departe, dar a fost o parte a vieții la care am zis, în relație cu care am zis, eu nu mai vreau să mă ocup de asta. Pentru că aici ar fi fost oricum nevoie să-ți folosești mai mult mâinile, nu? Uite, asta e foarte interesant. Nu neapărat doar de asta, pentru că să fac alte lucruri în relații fizice, în relație cu care nu mi-am luat-o niciodată, bătut covoare, spart lemne, cioplit piciorul bradului de Crăciun, astea îmi plăceau. Dar la ștersul prafului, la da cu aspiratorul, unde primeam constant mesajul că nu prea-i bine și dacă o fac, n-am șters praful bine și dacă am făcut aia, am ratat un... Da. Acolo am zis ok, asta nu. Sau vreau să te întreb ceva, ajung și la astea imediat, dar mi-au apărut niște curiozități aici. Eu am văzut în relația, în dinamica dintre ei mei, că subiectul mâncare, gătit, a fost mereu la mama. Eu n-am trăit nicio experiență adversă cu asta, dar nici n-am fost invitat să particip. Adică când gătea, mai degrabă treaba mea era să nu fiu acolo sau... prea avea un să retragă, că era o bucătărie. Se retrăgea în bucătărie. Asta, adică și avea nevoie de spațiu. Eu ce observ la mine în viața adultă e că n-am nicio pornire către gătit. Ca activitate socială, când am mai făcut grătar cu prietenii, când au mai fost contexte din astea de petrecut timp cu oameni dragi, îmi place să fac lucruri pentru ei. Dar e... Și mă întreb, de asta o aduc în discuție, mă întreb dacă, apropo de roluri de gen sau de ce am văzut în familie, eu l-am văzut pe tata făcând treabă, a adus bani, zona asta, muncit în exteriorul casei, și mama făcea cu precădere treaba din interior.
La făcutul curățeniei am fost aproape silit și persecutat că nu ieșea bine. La mâncare nu eram invitat să particip și sunt două zone în relație cu care n-am drag, ca să o pun în cuvinte. Da. Deci se poate, și pentru că n-ai fost deloc expus, invitat, apropo de etapa 2 explorare, a fost o zonă de explorare care era off-limits, fie pe, poate, etapa de competență și putere sau identitate în care ori băieții nu stau, eu n-am auzit asta, da, e femeia la cratiță sau alte sclipiri similare. Exact. Sau la competență și putere că am primit mesajul tu nu ești bun la asta, așa că mai bine nu o faci. Apropo de cele două adaptări, n-am devenit perfecționist la curățenie, ci am devenit mai degrabă nu o fac eu. Că mai degrabă pasiv din punctul ăsta de vedere. Exact. Și ai găsit strategia prin care poate să plătești pe cineva să facă robot curat. plătit pe cineva, da. Ok. Foarte interesant mi se pare și mulțumesc, Alexandra, cu ajutorul întrebării tale. Și putem spune că în momentul în care apare această rebeliune e ca o graniță foarte rigidă pe care o pun între mine și părinți sau între mine și lume și nu, eu nu o să merg în direcția asta și sigur că copilul o face pentru că nu are alte opțiuni. E singura modalitate pe care o găsește. Acum, noi la vârsta adultă, din fericire, deja avem mult mai multe opțiuni, variante și ne putem diversifica repertoriul dacă ne dăm voie, dacă ne permitem și dacă înțelegem că stai puțin acolo și atunci nu, dar acum și aici cum ar fi dacă. Cum ar fi dacă. Da. Un sfert de oră mai târziu, cele 3 perspective asupra sinelui. Da, e una dintre părțile din discuția noastră de astăzi care îmi place cel mai tare, cu variatele perspective asupra sinelui, pentru că se leagă un pic și de istoria psihologiei și unul dintre primii oameni care au oameni de specialitate care au conceptualizat sinele a fost Freud. Și puțini oameni știu că, de fapt, Freud a pornit de la fizica clasică în momentul în care a conceptualizat sinele. Și ego, id, supraego. Da, într-o anumită formă, da. Și fizica clasică în acele vremuri se axa foarte mult pe fizica newtoniană și pe atom. Atomul era cea mai mică unitate existentă în această lume, atomul despre care se considera că este deconectat și are granițe foarte clare. Și Freud a preluat această știință și și-a imaginat că sinele nostru este exact ca un atom, autonom, independent, autosuficient, fără conexiuni cu cei din jur și și-a dezvoltat toată această teorie spunând că în psihoterapie sau în psihanaliză, pentru ca ființa umană să simtă că lucrează, trebuie să se bazeze doar pe propria persoană, problemele sunt în interior, resursele sunt în interior, nu e nevoie să ții cont prea mult de cei din jur, pentru că dacă ai face asta înseamnă că nu e suficient de matur, evoluat și așa mai departe. Vreau să te întreb ceva amuzant aici, dar putem să facem o inferență, o presupunere că Freud ar fi fost evitant? Așa? Putem, sigur, dacă ne uităm la viața lui relațională și la amantlâcul pe care l-a avut cu una dintre surorile partenerei sale, sunt tot felul de povești legate de casa Freud și familia Freud. E clar că n-a fost neapărat un anxios, mai degrabă un evitant. Te întreb și pentru că modelul în sine e unul ești bine tu cu tine, deconectat de alții, insulă. Exact. E o modalitate în care ne izolăm, ne transformăm în niște insule deconectate de ce e în jur. Apoi știința a evoluat suficient de mult și de la acest sine autonom, independent, insular, am ajuns la un sine relațional. Și au fost tot mai multe teorii și sunt în continuare, din fericire, care ne spun că sinele este de fapt produsul relațiilor în care noi existăm. Și felul în care se dezvoltă identitatea mea, tot ceea ce ține de mine, preferințele mele și așa mai departe, sunt puternic influențate de sistemul relațional, de mediu. Doar că aici se punea în continuare un accent destul de mare pe familia de origine, pe relațiile foarte apropiate, de aceea vorbim despre un sine relațional, care mai degrabă are, într-o anumită formă, e deconectat de lume, dar e din ce în ce mai conectat de o rețea de suport.
Și pe asta se bazează terapia de familie, foarte multe terapii sau modalități de terapie de cuplu. Și apoi avem o perspectivă mai recentă, despre care Daniel Siegel scrie destul de mult, despre care în teoria Imago vorbim destul de mult și care pe mine mă fascinează, și anume această perspectivă asupra sinelui metapersonal sau cuantic. Și aici deja ne apropiem un pic mai mult de tot ceea ce înseamnă mecanică cuantică și aici îți recomand, Paul, dacă nu l-ai citit, pe Carlo Rovelli, e un fizician italian de care eu sunt îndrăgostit. E cel care a dezvoltat acest nou domeniu teoretic, e adevărat, în fizică, numit mecanică relațională cuantică. Și el, deci Carlo Rovelli, R-O-V-L-L-I, are mai multe cărți traduse în limba română, nu la pagina de psihologie, la editura Humanitas. Și pornind de la fizica cuantică, care ne spune că totul este interconectat și că acest sine autonom, independent pe care îl vedea Freud e o perspectivă foarte limitată asupra existenței umane, sinele relațional deja e o perspectivă un pic mai amplă și mai complexă despre cum funcționează lucrurile, iar sinele metapersonal se referă la faptul că dacă totul este interconectat, înseamnă că nu doar relațiile cu familia de origine contează, ci cu tot ceea ce există în acest univers. Și apoi s-au făcut și deja avem din fericire cercetări care punctează cum funcționează un sine independent, cum funcționează un sine relațional și cum funcționează un sine metapersonal. Și un lucru foarte interesant, Paul, pe care îl arată aceste cercetări este următorul, și anume, cu cât ești mai centrat doar pe propria persoană și mai deconectat de cei din jur, cu atât vei confrunta mai des cu probleme de anxietate, depresie, probleme psihice. Cu atât nefericirea este mai mare. Ce interesant. Când spui asta, mă duce cu gândul și la faptul că oamenii care trec prin experiențe terapeutice cu psilocibină sau cu LSD sau cu lucruri care le dizolvă granițele personale, ori ajung să trăiască o reducere semnificativă a simptomelor, ori ajung să fie mult mai împăcați cu ideea de mortalitate, cum e terapia cu psilocibină în cazul oamenilor care sunt în stadii terminale. Foarte interesant. Deci, poți să ne recomanzi ceva de citit, cercetări sau ceva pentru oamenii care vor să aprofundeze? Cartea lui Daniel Siegel punctează foarte frumos aceste diferite forme ale sinelui și nu cred, ci sunt sigur că și în cartea mea, Când conflictul are sens, e un subcapitol despre această nouă perspectivă. Și apoi, ce ne mai arată aceste studii e că în momentul în care noi avem relații bune cu cei din imediata noastră proximitate sau apropiere, deja psihicul nostru funcționează mai bine. Și în momentul în care suntem conștienți de faptul că nu doar relațiile cu cei apropiați contează, ci relațiile cu oamenii de pe stradă, cu natura, cu tot ceea ce înseamnă faună, cu tot ceea ce înseamnă cosmic, în momentul respectiv deja sinele nostru funcționează și mai bine. Și acolo este nivelul cel mai mare de fericire experimentat, Paul. Atunci când devin conștient de faptul că fac parte dintr-un întreg, sunt o picătură de apă dintr-un ocean, sunt o picătură de apă unică, dar la fel de unici sunt ceilalți, la fel de importanți și de valoroși sunt și ceilalți. În momentul respectiv deja viziunea noastră asupra lumii este atât de expandată încât depresia și anxietatea nu vor mai fi atât de prezente în viața noastră, pentru că există această stare de conectare, această stare de meta-personal, dincolo de granițele mele. Sunt curios dacă ne lăsați în comentarii o perspectivă despre asta sau membrii comunității dacă ne scrieți. Eu numai când te aud povestind despre asta și sunt prezent și mă conectez la ce spui, am un sentiment de liniște. Când am citit, de exemplu, Lost Connections al lui Johann Hari, care vorbește despre cauzele astea ascunse ale depresiei și anxietății, el suferind foarte mult timp de depresie, trecând și prin tratament medicamentos, el vorbește acolo de deconectare de la relații cu sens, de deconectare de la conexiunea cu natura, de deconectare de la muncă cu sens și multe altele. Recomandăm cu drag cartea asta. Știu că și când am citit cartea, tot așa, am avut un sentiment de liniște când mi-am dat seama,
când mi-am dat seama, când mintea mea se focalizează pe rețeaua din care facem parte și pe toate resursele pe care le avem de fapt în jur, că sunt oameni, că e natură, că e comunitate, că e familie, că e relație de cuplu. Ori viziunea asta la care ne invită foarte mult lumea în care trăim, de atomizare, de tu pentru tine, tu cu contul tău, cu jobul tău, cu evoluția. Da. Mereu, eu numai când mă gândesc la America, de exemplu, am un sentiment de singurătate și anxietate, nu știu cum să spun, și acum, ascultându-te, are sens pentru mine chestia asta. Că spui asta. Știi, când mă gândesc la comunități, cum am avut un episod într-un proiect pe care îl avem cu cei de la BT în Stup, cu Mara și cu Alexul de la Viscri 32. Și au povestit cum e să trăiești într-un sat cu 252 de case. Și iară când îi auzeam povestind și când merg acolo, la mine apare un sentiment de liniște. Da. Și acum, faptul că cercetările la care faci trimitere confirmă asta, pentru mine face un mare click, știi? Un lucru care poate că pare elementar, dar mi se pare că merită tăiat, pus în reel-uri și repetat în episodul ăsta și poate îl mai spunem și în altele din sezonul nostru împreună. Deci tranziția asta de la focusul pe sine la relație, chit că inițial ne uităm la relația la familie, la relația de cuplu, la relațiile proxime. Și după aia la sinele transpersonal, metapersonal, la relația noastră cu lumea, aduce altă perspectivă și liniște. Vreau să te întreb ceva și foarte practic până când o să mergem și la principiile, cele 4 adevăruri despre relații. Pentru oamenii care ne ascultă și ori au contact poate prima dată cu ideea asta, ori rezonează tare cu ea și zic, băi, eu aș vrea să pot să mă conectez mai mult la asta. Tu ce practici ai care te ajută să rămâi mai mult conectat la sinele ăsta meta-personal și să nu te retragi către sinele autonom sau către atom? Te super apreciez că ești încă aici alături de noi. Atenția și concentrarea sunt resurse tare rare în lumea în care trăim și te felicit pentru că tu ți le cultivi pe ale tale. Promit că asta o să fie ultima întrerupere din episod, dar am o invitație și în egală măsură o rugăminte. Dacă episoadele Mind Architects au fost vreodată de folos, cea mai bună formă de mulțumire atât pentru moralul echipei cât și pentru sustenabilitatea proiectului e să achiziționezi un abonament și să devii membru al comunității Premium. Dincolo de recunoștința noastră, abonamentul anual îți oferă acces în direct la înregistrarea episoadelor, unde poți să interacționezi cu echipa și cu invitații, ai ocazia să întrebi exact ce contează pentru tine și să vezi cum e atmosfera în culise. Pe lângă participarea în direct la înregistrarea episoadelor, ai acces la toate live-urile exclusive făcute doar pentru abonați, primești invitații gratuite la evenimente speciale, discount la programele de formare și ai acces la peste 140 de ore de materiale despre psihologie și neuroștiință în limba română, plus rezumatul lor infografic. Dacă ceva din toate astea simți că te atrage sau dacă pur și simplu simți să ne mulțumești pentru toată munca depusă, găsești detaliile pe mindarchitect.ro la secțiunea Comunitatea Premium sau și mai simplu, dă click pe linkul din descrierea episodului și vino alături de noi. Ce ne ajută destul de mult e practica prezenței conștiente. Și asta, în viziunea mea, presupune să facem loc pentru tot ceea ce este în interiorul nostru și în exteriorul nostru. Și mă ajută, de exemplu, să-mi reamintesc din nou și din nou că atunci când am venit în echipa voastră, azi, de exemplu, de dimineață, cu tine știam că voi avea dialogul ăla. Dar a fost atât de important pentru mine să-mi reamintesc că echipa nu e doar Paul, echipa e formată din mai mulți oameni pe care îi saluți, cu care interacționezi, cu care vorbești mai mult, cu care vorbești mai puțin. Adică e o practică conștientă pe care, și nu pot să fac asta tot timpul, sunt momente în care sunt atât de obosit, de epuizat, încât merg pe stradă și dacă văd un cunoscut, trec pe partea cealaltă pentru că nu am energie. Știu despre mine asta, însă în același timp sunt și multe momente în care am suficient de multă energie și atunci această conectare poate să fie onorată. Și e atât de important pentru mine, de exemplu, când merg la un restaurant și mi-aduce chelnerul meniu, să-i mulțumesc pentru asta. Să mă uit în ochi și dacă îmi imaginez că a avut o zi proastă, să ofer niște aprecieri. Pentru că energia asta pozitivă îmi imaginez că se duce mai departe.
În momentul în care văd un cercetor pe stradă, să mă uit să văd dacă am niște bănuți pe care să-i dau și aud specialiștii în asistență socială care spun nu încuraja cercetoria. Însă în același timp îmi imaginez că poate contribui cu ceva la starea de bine a acelei persoane. Poate o să-și cumpere alcool sau habar n-am ce o să facă cu banii, nu despre asta este vorba. E vorba despre a ne ajuta unii pe alții să avem un pic mai multă încredere în noi. Încredere în unii noi, ceilalți, nu în mine, în noi, în noi. Exact, Daniel Siegel, da. Exact. Asta e una dintre practici. Prezența Apoi mai e cealaltă practică în care oamenii din jur au un comportament, au o atitudine cu care eu nu rezonez și atât de la îndemână să spun că sunt proști, sunt bătuți în cap. Și this is it. Dar nu e neapărat lucru care mă ajută să-mi exprim sinele metapersonal. O dovadă de exprimare a acestui sine este aceea în care mă întreb oare ce s-a întâmplat cu această persoană? Oare ce e greu și dificil în acest moment în viața acestei persoane? N-a avut un comportament care să-mi placă, da? Nu vreau să țip la mine de fiecare dată sau să fii iritat sau să fii critic și așa mai departe, dar să văd un pic și ce se află în profunzime, ce se află dincolo de asta, pentru că mantra mea de ceva ani încoace e că totul are sens. Nu-mi place deloc această mantră, dar totul are sens. Din perspectiva potrivită, văzând lucrurile prin lentila respectivă, prin realitatea celuilalt, îți dai seama că, de fapt, cu toții suntem niște particule care încercăm să atingem starea de undă și anume să ne conectăm cu cei din jur. Și cu toții am învățat că această stare de undă poate fi exprimată în variate feluri. Unii prin faptul că vorbesc foarte mult, alții prin faptul că vorbesc foarte puțin, unii prin faptul că se îmbrățișează, alții prin faptul că se izolează sau se retrag. De fapt, deep down e aceeași speranță că ne vom putea conecta. Îți mulțumesc foarte mult. Are sens? Are foarte mult sens. Mă bucur că spui asta. Și îți mulțumesc că e o temă care ți-e dragă și poate o mai povestim. O să mai avem și un episod de Q&A unde suntem curioși de perspectivele și curiozitățile voastre. Mie ar plăcea să mai stăm aici, dar mai avem partea din mine care are nevoie și de structură și de a parcurge ce ne-am propus. Mi se par foarte interesante și astea ne-ai povestit tu despre cele 4 adevăruri despre relații sau 4, nu știu, axiome. Da. Le listez și apoi intrăm un pic în fiecare. Prima spune că nu ne putem pierde capacitatea de conectare, doar conștiința conectării. A doua, că relațiile sunt la fel de vii precum oamenii, formate din energie și din informație. A treia, că relațiile sunt la fel de imperfecte precum oamenii și avem coală de hârtie. Da. Și a patra, cu toții putem deveni mai competenți din punct de vedere relațional. Să intrăm un pic în fiecare dintre ele. Înainte am o întrebare aici de la Alexandra. Mulțumim, Alex, că ne ridici mici la file. Unde e limita între a întreba ce s-a întâmplat cu ceilalți când un comportament cu care nu suntem de acord și a le găsi scuze pentru comportamentele nepotrivite, ceea ce mi se pare o întrebare foarte practică. Da. E o întrebare foarte bună la care există variate forme de răspuns. Că uneori eu când adresez întrebări, de fapt caut explicații, caut să-mi explic ce se întâmplă, cum s-a ajuns aici. Și îmi e un pic mai greu să am disponibilitatea de a căuta explicații în momentul în care eu nu-mi permit niciodată să mă implic într-un anumit comportament. Dacă tu, de exemplu, ești o persoană care uneori poate să fie agresivă și care se implică uneori în comportamente de agresivitate verbală sau emoțională și așa mai departe, s-ar putea să-mi limitez capacitatea de a adresa aceste întrebări și de a căuta explicații dacă eu îmi inhib această parte agresivă. Pentru că așa am fost crescut, pentru că așa am fost educat, pentru că am văzut asta la părinții mei, pentru că a fost multă violență în familie și așa mai departe. Inclusiv, uite, asta îmi place la Raluca Anton, colega cu care o să avem la un moment dat un episod de podcast, faptul că în momentul în care, asta aud de la Raluca foarte des în timpul cursurilor, când cineva își adresează o întrebare, Raluca are această abilitate foarte bine cultivată de a spune și acest lucru mă interesează pentru că și această întrebare rezonează cu mine pentru că ce știu eu despre această întrebare este că și e fascinant cum oamenii
În momentul respectiv își dau seama, stai puțin, că poate nici nu e vorba despre răspuns sau poate nici nu e vorba despre întrebare, poate este despre altceva vorba și abordarea mea e un pic diferită. Eu de regulă oglindesc întrebarea și după aceea îmi repet în minte că în spatele fiecarei întrebări s-ar putea să fie doar dorința de conectare. Oamenii, în momentul în care adresează întrebări, caută să se conecteze, apropo de cele 4 adevăruri despre relații. Să se conecteze sau să se protejeze? Și te întreb, pentru că observând și comportamentul meu și în relații apropiate, câteodată mi se întâmplă să vreau să înțeleg de ce cineva a făcut ceva, a zis ceva, cum de e posibil să... Chit că e cu mai puțină judecată decât am verbalizat-o acum. Și acolo, reflectând la de ce fac asta, e că dacă pot să înțeleg de unde-ți vine, sunt mai safe decât dacă nu. Decât în pericolul de nu știu când și dacă se întâmplă. E tot o nevoie de asta de control. Și asta vreau să verific cu tine. E despre conectare sau despre protecția sinelui? Poate să fie și. Okay. Dar ușor îmi pot imagina că în momentul în care tu ai înțeles perspectiva celuilalt, asta te ajută să te conectezi cu celălalt. Să mă simt în siguranță și aia e platforma de pe care mi-e mai ușor corect. Are tot sensul. Adică ele sunt destul de legate ele între ele. Ok. Bun. Alex, sperăm că ți-am răspuns. Doina, văd aici ochii interesați, mulțumim. Alexandra ne dă inimioară. Adevăruri despre relații. Care sunt generalizări, asta aș vrea din nou să punctez. Noi le avem aici între ghilimele, adevăruri între ghilimele. Și punctez de fiecare dată că sunt generalizări pentru că sunt idei pe care le-am extras eu din cei 20 de ani de când practic terapia relațională, adică nu sunt neapărat lucruri citite exact așa într-o carte, sunt mai degrabă idei pe care s-au cristalizat prin procesul de research și de muncă. Și prima idee care e împrumutată din tot ceea ce înseamnă munca lui Harville Hendricks și Helena Kelly Hunt, care se bazează foarte mult pe cosmologia cuantică, care mă fascinează la un moment dat, poate vorbim despre... mi l-ai recomandat pe Carlo. După ce îl citești, mi-ar plăcea să avem un episod de podcast. Și îi spun că ființa umană se naște cu această capacitate de conectare, adică e mai mult decât nevoie de conectare sau dorință de conectare și că această capacitate nu poate fi pierdută, tot ceea ce pierdem este conștiința conectării. Și ei se bazează foarte mult pe Carlo Rovelli, care spune că totul este o relație. Adică totul e relație și putem înțelege un pic mai bine elemente foarte clare din fizică dacă ne uităm prin această lentilă a relației. Și apoi vine neuroștiința care ne spune că sistemul nervos uman caută să se conecteze cu un alt sistem nervos uman. Cel mai bun lucru pentru sistemul nervos uman este un alt sistem nervos uman. Cel mai rău lucru exact. tot un alt sistem nervos. Vine Brené Brown, care a punctat atât de frumos în toate cărțile sale că suntem configurați neurobiologic pentru a trăi în relații. Vine Gabor Mate și care spune că relațiile nu sunt tocmai opționale. E adevărat că ne dorim să fim autentici în relație, dar în același timp sacrificăm atât de multe lucruri pentru relație. Adică a fi deconectat mi se pare că e o formă de traumă. E una dintre cele mai terifiante experiențe pe care noi oamenii le putem avea. Și din păcate, rar suntem învățați, educați să le oferim relațiilor mai multă importanță. Mai degrabă, în momentul în care copiii merg la grădii sau la școală, li se spune nu împarți cu nimeni, e doar al tău, nu avem, nu e suficient. Vezi de treaba ta, nu-ți spăla rufele în public, să nu-ți pese de părerea celorlalți, nu ține cont de perspectiva celorlalți, nu ești tu prostul clasei să înțelegi pe toată lumea. Sau dacă suntem invitați la focus pe relație, e un focus defensiv. Din cât a luat colegul, din dacă el poate, tu de ce nu poți? Da, și mai e un focus aici pe care și eu îl exprim și nu sunt mândru deloc de asta. Uneori ne axăm pe relații din perspectiva beneficiilor. Dacă vorbesc suficient de drăguț cu Andreea, poate o să fim intim în seara asta. Dacă am o atitudine generoasă față de Raluca, poate o să accepte să facă XYZ. Adică sunt părți pe care le avem cu toții. Important e doar să le conștientizăm și să îndrăznim din când în când să facem ceva
nu din perspectiva beneficiului, ci doar din perspectiva de a onora existența acestor relații în viața noastră și merită să ne întrebăm un pic mai des ce loc ocupă relațiile în viața noastră și care sunt perspectivele, credințele și cum anume putem rămâne deschiși la minte apropo de aceste relații. Relațiile sunt la fel de vii, precum oamenii? Da. Și aici întrebarea pe care o aveam e dacă o persoană își pierde din propria vitalitate, din vari motive. Pierde și din capacitatea de relaționare? Când am citit principiul ăsta mi-a apărut. Mai multe ori. Ok. Și ne pierdem vitalitatea adesea, Paul, în momentul în care relațiile noastre sunt mai degrabă definite de energie negativă. Atunci când e foarte multă luptă, atunci când e multă tensiune, atunci când vibe-ul relațional e mai degrabă de incertitudine, de pericol, acolo ne desumflăm efectiv. Pentru că probabil că ai avut și tu această experiență în care ai avut o zi grea sau o perioadă complicată, dar simplu fapt că ai interacționat cu cineva cu care ai avut o conectare aparte, că e partenera ta, că e echipa de oameni care sunt alături de tine, cumva se schimbă dinamica universului interior, revine încrederea. Da. Mi-aduc aminte săptămâna trecută de la momentul din care noi filmăm acest podcast, avusesem o perioadă extrem de încărcată și eram foarte down, low energy. Și la un moment dat am rugat-o pe partenera mea, Andreea, să stăm un pic în seara asta, doar să stăm. Adică să nu facem nimic, să nu ne uităm la niciun serial, ne plac la nebunie serialele, suntem în clubul celor care vizionează cât de multe filme pot. Și am zis că am nevoie doar să povestim un pic și n-a durat mai mult de, 45-50 de minute să ne culcăm un pic mai devreme. A doua zi am fost ca un om nou. Adică toată oboseala, toată epuizarea. Și am spus dimineața, uite, cred că se datorează în special faptului că am pus totul deoparte, telefon, televizor, chestii de gătit, spălat vase și așa mai departe și doar am fost în acel moment și a însemnat atât de mult pentru mine. Deci de aceea momentul în care uităm de relațiile noastre, ne pierdem din energie. În momentul în care reușim să prioritizăm suficient de mult relația și partea de conectare, ne încărcăm cu energie. Și aici iară cred că ajută, din ce povestești, să facem tranziția sau să avem în minte și sinele ăsta transpersonal sau metapersonal. Da. Câteodată s-ar putea ca ce mă ajută pe mine să-mi fie mai bine, pe tine să te stoarcă. Și e util să avem grijă și de relație. Asta mi-a plăcut mult în ce am învățat de la tine, că mereu suntem eu, partenerul, partenera, celălalt om și relația în sine. Și că e bine să avem focus pe relația dintre noi, sau că cel puțin în terapie relațională asta e invitația. Da. Dau așa și o perspectivă matematică. Dacă eu am energie de nota 7, tu ai energia de nota 4, chit că și eu simt nevoia să mă odihnesc și tu simți nevoia, e util să n-ajungă niciunul dintre noi la minus. Da. Eu s-ar putea să spun, eu am nevoie să mă odihnesc în seara asta și dacă eu, apropo de personalitate, de mecanisme de adaptare, sunt mai vocal sau sunt mai dominant sau sunt cumva, s-ar putea ca eu cu 7-le meu să fac ce am eu nevoie și eu ajung la 10 și tu ajungi la 1. Da. Și aici, chiar dacă aparent am făcut ceva pentru noi, n-am făcut. Nu, pentru că am făcut ceva pentru mine, de fapt. Asta e foarte interesant. Așa, pentru mine e un lucru la care încerc să reflectez mai mult în perioada asta, tocmai pentru că și mie îmi vine foarte naturală perspectiva asta individuală. Cum să mă gândesc și la cursuri pe care le avem, unde vorbim de cum poți să îți reglezi propriul sistem nervos, cum poți să-ți încarci propria baterie, cum poți să-ți cultivi propria reziliență. Ori, în perspectiva asta interconnected, intraconnected, metapersonală, e mai util să ne gândim la sistemul nostru nervos. Exact. La reziliența noastră. Împreună. Da. Ce fac pentru mine și în același timp să mă întreb ce fac pentru celălalt. Adică să fie ca o autostradă cu dublu sens. Și cred că e atât de util, apropo de faptul că relațiile sunt vii, să învățăm să vedem invizibilul. Și să învățăm să... Putem să folosim și resursa umană din spațiu? Dacă resursa umană se lasă folosită, Ana sau Vlad?
O să avem nevoie fie de amândoi, fie de unul dintre voi. Te rugăm. Ana, mulțumim frumos. Să vii aici în fața camerelor, mulțumim frumos. Și am să vă rog pe voi amândoi să țineți această coală de hârtie cu cele 4 capete ale ei. Așa? Și dacă e în regulă, o să iau pixul. Asta este relația, cum se vede. E în sfârșit vizibilă și avem nevoie aici de suficient de multă creativitate, imaginație, pentru că nu de fiecare dată o să avem o coală de hârtie la îndemână. Și în momentul în care noi avem o atitudine mai degrabă egoistă, în care mă interesează doar să-mi fie mie bine, în momentul respectiv, cu relația se întâmplă asta. Uh-huh. În momentul în care vin cu o atitudine critică, ostilă, nemulțumită, arogantă, neîndestulată, asta se întâmplă cu relația. Toate acele momente de tu niciodată, tu întotdeauna, să-mi bag XYZ, tactul, traumele tale, etc. Toate acestea sunt comportamente prin care inconștient aducem energie negativă în relație. Iar asta se leagă un pic și de cel de-al treilea adevăr despre relații, și anume că relațiile sunt imperfecte. Au tot felul de damage-uri, însă oamenii care au un nivel mai mare de fericire, în adevăratul sens al cuvântului, și aici nu mă refer doar la bunăstare materială, ci efectiv la fericire, sunt oameni care au învățat să repare aceste damage-uri. Relațiile nu sunt perfecte, oamenii nu sunt perfecți, la baza relațiilor sănătoase nu se află lipsa de greșeală, ci disponibilitatea de a repara. În momentul în care amândoi am greșit și vii tu și spui, da, de ce sunt eu fraierul relației, să repar, să aduc mai multă energie pozitivă, apreciere și așa mai departe, nu e vorba doar despre relație, e vorba despre starea ta de bine, pentru că pe aici se scurge vitalitatea, energia, pe aici se scurge tot ceea ce este important și contează. Și la un moment dat ajungem în acel punct, din păcate, în care sunt atât de multe damage-uri, încât asta se întâmplă cu relația. Și ceva ce a fost viu, nu mai e viu. De aceea vreau să cred că putem repara aproape toate relațiile. Pentru că la un moment dat și energia corpului nostru va sucomba și o să fim prezenți într-o altă formă. Mulțumim. Foarte fain, foarte fain. Dă-mi o mie să rămână la mine. Mulțumesc. Ok. Apropo și de imperfecțiune, deci să rămânem cu gândul ăsta că nu există relații perfecte și că goana asta după perfecționare constantă poate să ducă și la epuizare și că nici nu vom ajunge vreodată acolo. Da. Și că în momentul în care facem o serie de lucruri doar pentru noi, neglijăm relația mai presus de toate. Și relația în paradigma Imago e sursa noastră de vitalitate. Un alt exemplu pe care îl dau, nu e cel mai academic, e să faci pipi și caca într-un pârâu, uitând că tu bei doar din acel pârâu. Adică și asta se întâmplă cu relațiile noastre. Suntem atât de convinși de faptul că ele nu contează pentru că nu le vedem, pentru că nu le putem atinge, pentru că nu le putem mirosi, pentru că nu le putem gusta, încât ne permitem foarte multe lucruri. Și asta ne costă dacă ne uităm la Statele Unite ale Americii și dacă ne întoarcem la această tristețe despre care tu vorbeai acum câteva minute. Mult mi-ar plăcea să mai stăm pe tema asta. Vreau să mergem și la ultima și mă bucur că e doar primul episod. Ultima, și e frumos că e lăsată la final, că aduce și o încărcătură așa de speranță și de optimism, este că fiecare dintre noi putem deveni mai competenți din punct de vedere relațional, deci indiferent cum arată trecutul nostru, indiferent ce am trăit sau ce n-am trăit, indiferent de context, putem să antrenăm asta. Exact. Și pun acum focus un pic mai mult pe competența relațională în condițiile în care în trecut evidențiam mai degrabă inteligența relațională. Și a fost un concept pe care l-am folosit foarte, foarte des și în cărți și în prelegeri, însă acum mi-e destul de clar că nu ceea ce știm face diferența atunci când vine vorba de relații, ci ceea ce facem. Eu pot să știu foarte multe lucruri, să citesc foarte multe lucruri, să fac foarte multe cursuri, dar dacă nu o să mă implic în anumite comportamente care să oglindească competența mea relațională, dinamica dintre mine și oamenii din jur, doar prin puterea gândului s-ar putea să nu se îmbunătățească.
Eu simt să subliniez ideea asta și pentru că e o diferență între ce știm și ce putem face cu consecvență, dată și de cât buget de energie avem, păstrând în minte tot pe Lisa Feldman Barrett. La persoana întâi, eu am trăit o grămadă de situații în care știam ce ar fi fost bine și n-am avut energie să fac. Și mă mai gândesc și la aspectul ăsta că memoria noastră implicită se recablează prin repetiție și asociere din experiențe trăite. Da. Și atunci are tot sensul și din perspectiva asta neuroștiințifică de ce e o diferență între ce înțeleg, dar adevărata transformare se întâmplă când pot să pun cu consecvență în practică ce înțeleg până când construiesc obiceiuri noi, moduri noi de funcționare, recablez circuite, construiesc autostrăzi neuronale noi. Dragul meu, un ultim gând, o ultimă întrebare am și încheiem, și anume dacă e ceva ce crezi că e important pentru episodul nostru de fundație, în sezonul dedicat relațiilor, ce n-am atins în conversația asta de fundație. Acum nivelul de anxietate crește, asta e bine, pentru că simt mai multă vitalitate. Cu siguranță sunt multe lucruri și în momentul în care voi pleca înspre casă, o să-mi vină în minte o serie de aspecte, dar acum în acest moment... Ce aș puncta e faptul că cu toții putem deveni mai competenți din punct de vedere relațional, exact așa cum ai spus și tu, indiferent de cum arată istoricul nostru personal. Și uneori e nevoie să vizualizăm cum ne-am dorit să fie aceste relații, Paul. Și că avem acest obicei care e din ce în ce mai exersat de a vizualiza viitorul meu. Cum ar fi dacă am extinde asta și am vizualiza viitorul Bucureștiului, viitorul României, al planetei, adică să trecem de la acest sine autonom și deconectat către un sine relațional, metapersonal. Și asta cred că deschide atât de multe noi perspective, inclusiv în știință. Multe conversații, multe cercetări, multe regândiri ale teoriilor clasice. Mi-ai dat temă și cu Carlo și în general cu a reflecta mai mult asta. Oameni buni, putem repeta cele 4 principii. Deci, 1. La cererea publicului, la cererea comunității. 2. 1. Nu ne putem pierde capacitatea de conectare, ci doar conștiința conectării. Putem să uităm cum să o facem, dar nu ne pierdem capacitatea. Relațiile sunt la fel de vii precum oamenii. Relațiile sunt la fel de imperfecte precum oamenii. Și cu toții putem deveni mai competenți din punct de vedere relațional. Foarte bine. Mulțumesc foarte mult. Am avut copiuță. Și cu acestea fiind spuse, dacă ați rămas cu noi până la final, vă mulțumim din inimă că ați fost cu noi la primul episod din sezonul dedicat relațiilor, făcut împreună de Pagina de Psihologie și Mind Architect. Îmbrățișări pentru comunitate, pentru telespectatori și pentru... Mulțumim mult! Dacă v-au plăcut bufonii, mai poftiți și în altă seară, mai avem niște episoade. Dacă v-au plăcut, de asemenea, vă mai poftiți și în altă seară, mai dați o șansă. Și pentru toate întrebările care apar, ne bucurăm dacă ne le lăsați pe chat. O să avem și un episod cel puțin dedicat Q&A-ului, poate chiar 2, așa că, dragilor, vă invităm să ni le adresați pe chat, pe social media sau oriunde. Îți mulțumesc. Până data viitoare să ne vedem cu bine. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de casă. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro.
Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.